Salutare! Bine v-am găsit la un nou episod de podcast Academia de Fitness. Sunt Sebastian Cătălin și alături de mine astăzi am o invitată specială, Mia Sava, campioană mondială, europeană, națională de câte ori? Nu mai știi nici tu. Ok. Câștigătoare de card pro și mai mult decât atât, o antrenoare de succes. Cred că la rândul tău ai sportive care au câștigat mondiale, europene, naționale, din ce am înțeles. Nu mondiale, europene, naționale, balcanice, dar nu Înseamnă mondiale. că mai ai un pas până la mondiale. Deci avem alături de noi o invitată specială care o să ne spună din experiența ei și din viața ei mai multe informații care, cred eu, o să aibă foarte mult de cântărit în viața multor sportivi și sportive, mai ales sportive și în parcursul lor, în această carieră de fitness. Fie că vor să fie antrenoare, fie că vor să fie sportive, Așa fie că sper. vor să fie antrenoare în online, că vreau să discutăm și despre asta. Mi se pare un subiect extraordinar. Chiar aș vrea să începem cu chestia Ok. asta. De când ai început să antrenezi în online mai mult? O să mă duc la începutul poveștii. Așa. Am lucrat ca și inginer full-time, nu făceam fitness, mă rog, mergeam la sală, îmi plăcea foarte mult treaba asta, dar nu era focusul meu, gen concursuri, pregătiri, nici vorbă. În momentul în care m-am mutat în Olanda și mi-am permis cu ușurință un antrenor, am zis, ia, hai să văd dacă pot să iau toată treaba asta la următorul nivel. Și apoi, bineînțeles, am început. Spune. Da, mă gândeam acum, deci la ce vârstă ai plecat din România? Stai să facem un... Din România am plecat la 18-19 ani. Acum Și după aceea te-ai dus 15. în Olanda. Nu, am fost în Spania, Germania, Franța și abia Ah, mai târziu în Olanda. super. Și acum ești în Bali. Și acum sunt în Bali, da. Am înțeles. Ok, perfect. Bun. Um, Și ai ajuns prima dată în Olanda și ai putut să-ți iei un antrenor și de acolo a început da, toată distracția, să zicem așa. da, asta au fost acum vreo 8 ani, cred că. Da, acum vreo Mhm. 8 ani. Am început să fac pregătiri de concurs, din curiozitate, ca toată lumea, cum zice toată lumea, un concurs și atât, doar să văd cum e. Da, da, clasic. Evident, nu m-am oprit acolo. Uh, Am concurat 5 ani, mai toate sezoanele. Deci 5 6 ani ani. consecutiv. De acum 8 ani, 5 ani Da. consecutiv. Și 5-6 ani, ceva în genul. înainte de asta, scuză-mă, înainte de asta, ai mai făcut vreun sport sau ceva, sau direct, nu știu, sală și după un an, doi... Pe la 2 ani am început să fac sport și nu m-am oprit niciodată. Am făcut Mamă, sport nici nu umblam bine în picioare. Am început cu gimnastică, apoi am făcut dansuri și în paralel basket. Basket am făcut vreo 8-9 ani, la nivel super înalt și după aceea am avut o accidentare la genunchi, de fapt, am avut un ligament rupt și așa am ajuns la sală pe la 14 ani. ah, Trebuia să fac recuperarea după da, operație în da, da, da. sală și am rămas. Și de la 14 ani ai început să faci sală. Da, și am făcut de la 14 până acum 7-8 ani. Câți ne aveam acum? 7-8 ani, Deci, 25. Am făcut de capul meu. ok, cât ai știut tu, cum ai știut și de pe net, informații de pe net, fără antrenor. Exact, cât era atunci pe internet. Da, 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 Cred că tu exact. ești cam de vârstă cu mine, nu? Fac 30 anul ăsta, nu știu. Ești mai Da, mic. Ok, eu am da, 32, am făcut deja. mulți înainte. Mulțumesc la fel. Uh, Chiar asta am observat la foarte mult și am vorbit cu mai mulți invitați despre chestia asta. Cred că cei mai mulți sportivi de mare performanță, că vorbim de fitness, culturism, nu contează, vin din alte sporturi, au mai făcut sport de performanță înainte. Exact, exact. Și Asta am observat și eu. asta cred că multă lume nu înțelege. Când vine o persoană care uite cum ești tu, de la 2 ani ai început să faci sport. Eu am început la 10 ani cu fotbalul și după aia am făcut tranziția, dar când vine o persoană de genul ăsta și face sport în fiecare săptămână timp de 15, 20, 25, 30 de ani,
Nu știu cât de realist ar fi și mai ales, hai să zicem că ajută puțin și geneticul și informațiile. Nu știu cât de realist ar fi pentru persoanele care sunt la primul concurs, să zicem, să se gândească că pot să câștige în fața astfel Oamenilor de care au unor. o experiență de genul ăsta, Da, evident. Evident, dar asta le spun și eu multor fete care vin la mine și zic, vreau la primăvară să particip. Vin gen acum și îmi spun, sunt care îmi zic și în august vreau să particip și da, abia au mers la sală de 10 ori. Și da, sunt care îmi zic la primăvară, zic, eu până la primăvară nu am timp să-ți spun toate da, detaliile despre un concurs, în ce constă, tot ce trebuie să-ți pregătești și să-ți cumperi până la concurs. Asta dacă forma ți-ar fi deja pregătită. da, Încă da, n-ai da, timp să exact, vezi ce exact. înseamnă un concurs. Exact, și sunt multe detalii de. Dar pe de altă parte, nu știu cum ai fost tu la primele concursuri sau la primul, la al doilea. Eu la primul concurs, eu credeam că tot așa, mă duc să câștig. Cred că dacă mi-ar fi spus cineva ce am spus eu mai devreme, că nu poți, n-ai cum și m-ar fi descurajat, sincer nu știu dacă aș fi mers înainte, pentru că oarecum trebuie să ai și chestia asta de deziluzie, nu știu cum să-i spun, știi? Să ai visul ăsta în care doar tu îl vezi, doar tu crezi în el și să tragi și să-l vizualizezi și ușor să vezi că prinde contur pe măsură ce trec lunile și Da, dar ani. eu cred că asta începi să o simți tu, chiar dacă zici, n-am pretenții. Da, și dacă nu ai pretenții de vreun, ce știu eu, ce rezultat la primul tău concurs, tu în sufletul tău tot trebuie să simți că tot merit ceva, adică am făcut treabă. Și asta, senzația asta sau feeling-ul ăsta îl câștigi respectându-ți promisiunile zi de zi de zi în toată pregătirea, tu în timp ce vezi că ai făcut totul la 120% și Da. când vorbești cu antrenorul, în loc să-i spui, păi mie aia nu-mi place, păi eu nu pot, oare nu putem schimba? Eu ce ziceam mereu, nu aveam cum îs eu acum cu fetele mele să am apeluri cu ele, o grămadă de discuții. Eu nu aveam nimic. Antrenorul meu era străin, nici măcar nu vorbea engleză. Vorbea doar Da. poloneză. Pe vremea aia am fost prima lui clientă străină și eu atunci, ca așa l-am cunoscut pe el, un fost prieten de-al meu polonez, prin el vorbeam cu antrenorul la check-in. Ok. Foaia mea de check-in ce o primeam era în poloneză. Fostul de pe vremea aia îmi traducea să-i scriu greutate, nu știu ce mai aveam eu acolo. Dar eu tot ce singurul lucru în afară de check-in, care era super straight to the point, singurul lucru pe care îl spuneam antrenorului era whatever it takes. Aia era fraza mea, orice-i nevoie. Dacă trebuie să mănânc coajă de copac, mănânc coajă de copac. Dar eu nu îmi aduc aminte cum aveam de mâncat seara ceva omletă cu spanac, nu știu, era de vreo 7-8 ani. Și nu puteam să o mănânc. Plângeam, îmi curgeau și lacrimile și muci în omleta aia, dar stăteam o oră lângă ea și o mâncam. Eram gen orice. Da. Și când știi că faci lucrurile în felul ăsta timp de un an, doi, trei, nici nu e nevoie să-ți mai spună cineva că ești bun sau nu ești bun, că nu mai e nevoie de Da. zgomot, de Da. fundal, când știi de fapt ce ai făcut și ce ești. Exact. Și până la urmă, cel mai important e tu să dai totul, cum ai zis și tu, zi de zi, masă după masă, antrenament după antrenament, cardio după cardio, refacere, oră Exact, până îmi de spunea, somn. trebuie să dormi. Săptămâna Da. asta, tema ta e să dormi 8 ore, că aveam perioade, eram și cu lucru, lucram 8-10 ore pe zi și mai aveam încă 2-3 joburi extra pentru că îmi plăcea fitness-ul, mă rog, antrenam și în sală, aveam și online și posing. Dormeam 4-5 ore și îmi spunea, nu o să mergi la niciun concurs până nu-ți pui somnul la punct. Așa zicea antrenorul. Da, și n-am Da, avut decât să mă foarte organizez și să mi-l pun. Nu puteam să-i spun, n-am ce face. Dacă n-am ce face, atunci rezultatele vor fi pe măsură, evident. exact. Deci omul oarecum voia să scoată ori mergem în formă maximă, bifând toate chestiile pe care trebuie să le bifezi într-o pregătire, ori dacă sar peste una, Exact, nu te duc nicăieri, ceva de genul. exact, asta a Foarte fost. bună chestia asta. Ai pățit cumva să-ți vină cliente care să spună cu mai multă sau mai puțină experiență, care să-ți spună să, nu știu, le trimiți planul și să spună, dar eu când am cheat meal? Și ele să aibă pretenția să participe la concurs.
Nu de cheat meal, dar de cheat meal nu cred că mi-a spus cineva, dar erau multe ape. Mie asta nu, păi eu nu pot să mănânc atâta. Păi mie, nu pot să-mi schimbi asta. Apoi mie, și eram gen, păi tot ce ți-am trimis trebuie schimbat. Atunci Da, înțeleg. nu Da. ai planul de concurs, e planul pe care îl vrei tu și care te duce altundeva, nu spre concurs. Mhm. Da. Din păcate, multă lume și uite, chiar ajută podcasturile de genul ăsta să mai informăm lumea ce înseamnă cu adevărat acest proces și mai ales proces, că multă lume zice, sunt în pregătire. Ok, dar doar prin simplu fapt că spui că ești în pregătire nu înseamnă că faci totul ca la carte. Multă lume are impresia că spune că în pregătire totul se întâmplă de la sine, adică nu trebuie să faci nimic, Doar o 100%. perioadă din viața ta Da, care se doar trece numește timpul așa. și sau trec ani și o să fiu tot mai bine. Nu. E tot mai greu de la un an la altul, mai ales că progresul, când ai Crește 10-15 nivelul, ani în spate, e mult mai lent față de, nu știu, primii 2-3 ani, dacă faci totul ca la carte. Și evident. trebuie să fii mult mai consistent și mai atent la cât mai multe detalii. Și de multe ori, nu știu la tine nu știu cum vezi tu asta, dar eu de multe ori mă feresc intenționat să dau foarte multe detalii despre ce înseamnă o pregătire de concurs, tocmai ca să nu descurajez oamenii care vor să înceapă să meargă la concursuri, pentru că dacă le spun toate detaliile care se întâmplă într-o pregătire de concurs de dimineață până seara sau într-o săptămână, cred că mulți s-ar lăsa de gândul ăsta că vor să... Copleșitor, sunt multe lucruri, Da. într-adevăr, dar Și prefer asta să făceam și spun... eu la început, dar asta era și pentru că la început îmi permiteam să fiu acolo cu fetele. Când stăteam în Europa, cel puțin, indiferent în ce țară, puteam să fiu pe lângă ele și să le ajut cu multe dintre lucruri și atunci știam că cel puțin lucrurile de care mă pot ocupa eu pentru ele nu are rost nici să le povestesc despre ele. Da. Încercam să fac eu cât de multe ca să le fac viața cât mai ușoară. Mhm. Dar pe urmă, în cazul meu, probabil și cum a descoperit mai multă lume, au început să mă contacteze tot mai multe fete care, cum ți-am zis, să vrea la concurs, așa, într-o lună, două, trei, sau eram... Um, Și te-ai blocat, da. și nu puteam să nu le spun. Pe urmă o vreme am renunțat, am zis că nu mai vreau să antrenez pentru concurs, așa că am lucrat pentru concurs și inclusiv acum, de ceva timp, de fapt, n-am mai luat pentru concurs. Am zis că lucrez doar cu fetele pe care le am deja și de care sunt foarte apropiată. În rest, pentru concurs nu am mai luat, pentru că e foarte, foarte multă muncă Da. și cumva mie mi se pare că oamenii care vor concurs sunt nepregătiți pentru concurs, dar ei vor cu orice preț fără să știe. Nu știu, când vrei un concurs, mergi înainte, te uiți la 5 concursuri. Mi-aduc aminte cum am fost, am încercat să mă strecor în backstage, să văd ce e acolo, cum Da. arată, ce fac Da. oamenii. Da, Eram exact. Și super să afli, să serioasă, întrebi adică eu cum e... voiam ca în momentul în care merg la concurs să știu cât de multe posibil. Nu are cum n-ai cum să știi la fel de multe când îți povestește cineva, Exact. atunci când mergi tu și le vezi, le Exact. simți, vezi emoția, vezi. Da. De unde, când ai știut că, sau când ți-ai dat seama că o să fii campioană sau că, nu știu, ai ceva în sportul ăsta, de la primul concurs, de la al doilea, de la al treilea, al cincilea, sau cum ți-ai dat seama? Niciodată nu m-am gândit că o să fiu campioană. Adică eu eram mereu așa de humble, cum se zice. Eu la primul concurs, cea mai mare dorință mea era să nu... Și asta le spun fetelor, că uite, asta mai voiam să zic adineauri. Acum, pentru că îmi doresc să lucrez cu fete super serioase și care nu vreau să dodolesc pe nimeni, înțelegi? Nu vreau să... Pentru că nu Vrei- vreau să te Da, conving că vrei să faci asta. da, Vreau da, să da, fii exact, convins că vrei exact. să o faci, eu sunt aici să-ți dau informații, nu vreau să te rog frumos să vrei. Da, Și atunci le spun la fete ce le așteaptă, dar le spun, e normal, toți care se acol pentru prima oară au aceeași experiență, nu ești tu mai în urmă. Toți trec prin asta și le spun toate lucrurile de care au nevoie. Și asta le spun și lor, exact ce am trăit eu și cum am fost eu, încerc să le transmit și lor. Și de asta pentru mine e de 1.000.000 de ori mai importantă toată experiența mea ca și sportiv în da, momentul în care sunt antrenor,
decât experiența mea de antrenor sau Da, cunoștințe, adică exact. cunoștințe în sensul de cursuri. Da, pentru că e altfel când ai făcut tu procesul deja. În unele chestii doar din practică se învață. Orice ai face și știința de multe ori nu se pupă cu practica și asta nu înțelege multă lume, că sunt anumite perioade în pregătire de concurs când, uite, eu de exemplu anul ăsta mă pregătesc singur. Anul trecut m-am pregătit cu unul dintre cei mai buni antrenori din lume. Deci anul trecut mi-a fost mult mai greu psihic. Mult mai greu psihic, aveam unul și știam, deci nu era vorba că nu, aveam total încredere în el, știam că o să iasă super și cea mai bună formă și așa a fost. Doar că anul ăsta, eu de fiecare dată, mai ales în ultimele 8-10 săptămâni, când îi trimiteam update-ul, parcă aveam așteptarea aia, mai ales când eram slăbit și eram praf și obosit și toate astea, parcă aveam o oarecare așteptare, mă primesc niște carbohidrați astăzi pentru refeed, mamă, cred că o să-mi dea și acum mi-am dat seama, bă, stai un pic, că mă păcălesc, adică, știi, și acum am mai puține calorii, Ok, și ești mai fac mai liniștit. mult cardio, am mai multe chile și mai definit decât eram anul trecut la concurs, acum, la 5 săptămâni, și mai liniștit. Adică m-am împăcat cu ideea că, bă, ok, ăsta e procesul, nu trebuie să fac, să stau, să aștept mâncare, dacă vreau să fac asta, ok, și Mie mi sunt se mai pare chill, foarte așa. interesant și greu și E mult mai foarte greu. tare să poți să faci singur o pregătire. Mai știu Da, sportive care au făcut singure și pentru mine am atât de mult respect pentru oamenii care pot să da. facă asta. E, Pentru că avem cunoștințe toți care mergem la da, concursuri, dar da, să poți să te coachuiești tu pe tine când capul tău ți da, avion, energia în pregătire, poți să fii, cum zici tu, la 5 săptămâni de scenă, poți să fii în formă de scenă și tu te da, ții în oglindă și oricum te vezi praf. exact, Praf, te vezi în exact. fiecare zi, te vezi... Faza e că mă analizez foarte bine și nu iau decizii emoționale. Asta m-a ajutat foarte în NLP-ul. Nu știu dacă ești familiarizată cu, știi ce înseamnă. De la tine, știu. Și extraordinar de mult m-au ajutat cursurile de NLP să ies din rolul ăsta, să nu iau decizii emoționale, să ies și să intru în rolul de antrenor, să mă uit la mine ca și sportiv, știi? Mhm. Îți Adică să mă faci uit cu ochii poze și de... îți compari pozele Da, în fiecare zi îmi fac poze și îmi compar cu perioada de anul trecut. în Că același timp. cam la fel a fost concursul, în 30-31 august. Și compar pozele de anul trecut de pe vremea asta, kilograme, forme, tot, simetrie, tot, definire Ca și și... mai face cu un client de-al tău, de Da, fapt. exact. Și asta zic, că îmi pun totul frumos, ok, hai să văd cum stăm, ca și cum mă uit la un client. Așa fac. Dar au fost mai greu primele 2-3 luni, dar după aia m-am obișnuit. Adică când te detașezi și nu privești chiar subiectiv și ieși din peisaj un pic, ieși un pic din tablou afară și te uiți, ok, hai să vedem ce are clientul ăsta de zis astăzi și poți altfel să iei decizii. Nu, gata, mă simt un pic slăbit, gata, cred că îmi trebuie astăzi refeed. Nu. Da, da, deci nu-i după ce simți. Păi, Nu. Nu după ce simți analiză sau și... după un feeling așa, că de multe ori feeling-ul ăsta așa te înșeală. Trebuie să Eu mă gândesc că privești. aș fi pe dos, cred că aș fi mai dură cu mine. Mi-aș Aia da zic și eu, foc sunt mai dur, dar mare, în același cardio. timp mai liniștit că știu, am făcut procesul și știu, îs convins că o să iasă mai bine de 15-20% ca anul trecut. Vai, ce mișto să ai feeling-ul ăsta, bravo. Bravo și spor. Mersi. La început de pregătire și eu aveam frica asta într-un fel, că mamă, o să mă stresez. Am mai făcut asta în 2019. O să mă stres, dar pentru naționale, no, mă rog, acolo e alt nivel, mai mic un pic, sau mai mult. Și atunci m-am stresat mult mai mult, dar nu aveam capacitatea asta, să zicem, și emoțională în primul rând, că Da, să da, da. iau, așa luam decizii de pe o zi pe alta, na. Dar Mhm. acum totul e mult mai cu mai multă liniște și ok. Ok, o să te urmăresc cu interes Da, până... o să fie interesant. Bun. Uh,
Dar nu ți-am răspuns la întrebarea de la început, scuză-mă, cum am început să Hai că nu antrenez? mai știu ce am întrebat, că acum le uit. Am vorbit despre 5 subiecte, dar mi-a rămas în minte că nu ți-am răspuns la întrebare. Așa, am început să am rezultate bune la concursuri și mă contactau fetele inițial pentru posing. Ok. Dădeam posing online, mă rog, în Olanda făceam foarte multe seminarii de posing cu grupuri mari de fete la săli sau știu eu, dar cu fetele din România, care mi-au fost primele cliente, de fapt, am dat online, dar de fapt acum mă gândesc că mai mergeam în România și le dădeam și în persoană. Anyways, și așa au început fetele să mă roage să le antrenez. Ai putea să mă antrenezi? Și eram gen, am Tu cursuri, deja nu ai știu. început să ai atunci rezultate, adică Da, câștigați da, da. așa. Um, Era, cred că cu vreo 2-3 ani înainte să mă opresc din a concura. Ah, Cam la ok, jumătatea carierei mele am de înțeles. Dar atlet. nu neapărat te-ai promovat în sensul ăsta ca antrenoare Nu pentru deloc, pentru că concursuri, nu-mi doar au permiteam venit. să fac Da, asta, că nu aveam o da, diplomă. da, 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 Nu am da. studiat asta, nu aveam cursuri. Și am acceptat să fac asta, am început, dar evident nu au participat fetele imediat, sunt mai pregătit. Ba da, Ariana cred că a fost Da. prima care a Ariana participat. m-a ajutat în 2023. Când tu îi trimiteai asta, mă ajutam așa la ultimele Da, serii. mi-a zis. Așa ne-am și cunoscut, de fapt, noi Da, prin ea. da, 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 foarte muncitoare, da. Extraordinară, Da. extraordinară. Ea, părinții ei, Mhm, totul. mhm. Da, așa este. Um, Așa, și am început cu ea, după aceea, tot așa, prin posing, am început cu mai multe dintre fete și apoi, cred că din vorbă în vorbă, am început și să mă promovez, am început să studiez, first of all, că nu mă simțeam bine, mă simțeam așa ca o impostoare, să fac Da, asta dar în fără același timp să... aveai și rezultatele. Dar Era n-am sindromul reușit. impostorului cu adevărat, adică simțeai, dar nu erai. Da. Da, da, dacă Pentru nu că era aveai da. rezultatele, aveai Da. chestia, știai, doar că poate nu aveai chestia de a transmite, nu știai exact cum să o transmiți, Și poate. asta, nu știam cum să faci, chiar dacă să zic că știu toată Da, informația legată de antrenament și nutriție, nu știam cum se face de fapt coaching-ul. da, Asta unul. Și doi, mă gândeam, din experiența mea, zic, eu pot să știu one way. Ce am făcut eu, asta e, dar mă gândesc cât de mult trebuie să mai fie pe lângă ce am făcut eu. Mă gândeam eu că lumea asta e, mamă, cât e de complicat, ca pe urmă să-mi dau seama, după mai multe cursuri pe care le-am făcut, că, vezi, la mine cel puțin a fost așa, întâi am învățat din experiență, am trecut prin procesul ăsta de 11.000 de ori, mă rog, procesul ăsta, tot felul de punere da, de masă musculară, da, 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 pregătire da, da. și așa mai departe, până și datul jos de masă musculară, care a fost cel mai groaznic proces la mine timp de 2 ani. Um, și după aia am învățat despre ele. Și după aia, tot ce învățam, după ce am trecut prin toate astea și știam așa de multe din practică, am făcut cursuri internaționale super mari. Și mă dezamăgeau toate. Eram gen, nu învăț nimic nou. Și tot timpul aveam eu FOMO ăsta, Fear of Missing Out, că nu știu, că sigur este ceva ce nu știu. Și mai luam un curs și am plătit atât de mulți bani pe cursuri mari, de câte un an de zile. Și nu învățam nimic nou și iarăși dezamăgită. Zic, păi, înseamnă că asta e tot. Da, da, da. De multe ori cred că, și într-un fel e foarte bună chestia asta, că sunt mulți care fac cursurile astea de la noi. Eu am predat 2 ani aici la o școală de fitness și sunt foarte mulți antrenori care au făcut 4 weekenduri și s-au oprit. Adică ce înveți în 4, dintre care ultimul e examenul și primul e anatomie. Și mai făceam al doilea și al treilea un pic le arătam exercițiile și asta și au impresia că au luat diploma și sunt antrenori și nu mai învață după. E mai bine Asta vreau așa să zic, cum, ce fel de diplomă se obține cu un da, curs de da, antrenament? de instructor. De instructor. Asta ce înseamnă instructor? Antrenor în sală? Da, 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 Ah, da, da. Poți să te angajezi la o sală să lucrezi ca instructor, știi? Deci, cam în România nu există meseria de antrenor, există de instructor, ah, ok. știi? Da, No. care e Și diferența? cum? Care e Păi diferența? antrenor, oarecum poți să lucrezi tot așa, unul la unul. Na, acolo trebuie să faci mult mai multe studii din punctul meu de vedere. Ca și instructor, te ocupi de clienții unei săli. Adică dacă vine un client la recepție și spune că ok, vreau să-mi arăți câteva exerciții și nu neapărat trebuie să stai tot timpul lângă el, știi?
Ca antrenor, ok, ai clienții tăi, altfel te ocupi, nu știu, ai un client, stai unul la unul cu el sau, nu știu, antrenamente Ok, de ok, grup, ok. doi odată sau ceva de genul, știi? Da, depinde. Dacă ai instructori, de obicei sălile angajează instructori, stau prin sală, se mai uită să fie tot în regulă în sală, ca antrenor ești strict tu cu clienții tăi și poți să fii eu, de exemplu, sunt pe cont propriu din 2018 și mă ocup doar de clienții mei, adică nu mă uit la toată lumea din Pentru sală. asta faci un alt curs de antrenor? Nu este, în România nu este asta, doar îți faci eu am și ăsta de formator, de exemplu, știi, de master trainer. Și oarecum am acoperire, să zicem așa. Adică pot să predau și online, pot să predau cursuri și fizic și online, pentru că am diploma asta de formator, știi? No, dar Ok. strict de antrenor, Antrenorii din România ce titlu trebuie să aibă atunci ca să... cred că toți au, dar care nu au făcut în afară, au de instructori. Ok. Și ăsta e cursul care se face în 4 weekenduri? Da, și acum se face în 6 luni, dar se face unul pe lună. Deci cam 6 întâlniri. Ok. Ai înțeles ideea? No. Și marea majoritate, după o chestie de genul ăsta, se opresc din a învăța. Și au impresia că știu. Ei nu știu, uite, sunt mai multe, asta e o chestie foarte interesată pe care am învățat-o, sunt mai multe nivele de învățare. Primul nivel, nu știi că nu știi. Și ăștia sunt cei mai mulți în punctul ăsta. Cât știi mai mult, mai puțin, cu atât vorbești mai mult și mai Da, tare. Asta e o da. clasică. Și cu atât ai impresia că știi tot. Cu cât știi Exact. mai puțin. Da, Următorul, la un moment dat, te bați de o anumită provocare și îți dai seama că știu că nu știu. corect. După aia, deci atunci apare de multe ori depresia. Și îți dai seama că, stai că nu sunt așa. Și după aia te duci în punctul ăla în care poate nu mai scoți capul în lume și nu mai vrei să faci postări și ai impresia, mulți rămân blocați în punctul ăsta. După aia ajungi în punctul care știu că știu, dar pentru aia trebuie să înveți foarte mult. Și cu cât Da, știi mai mult, din da, să experiență nu intri nu în punctul legat de ăla în fitness, care mai în este unul general în înainte. viață, cu cât Da, știi mai mai este. mult, cu atât ții mai frică că sunt foarte multe lucruri pe care nu le știi. Da, uite, stai, că am uitat unul care e foarte important, înainte de știu că știu. Nu știu că știu. Îți oamenii aia, uite cum ai fost și tu, și eu am fost foarte mult timp în punctul ăsta, în care învățam tot, zilnic învățam câte ceva, foarte mult, în engleză, cursuri, antrenori, români, străini, cei mai buni, și nu știam că știu. Adică credeam că nu știu. Eram în punctul ăla în care credeam că niciodată nu-i de ajuns. Și la A, final îți dai seama că când treci, cred că trebuie să crești mult și emoțional aici, să ai chestia asta că, bine, oarecum și compar, dar vin și rezultatele. Ai zeci de rezultate, sute de rezultate cu oameni și de la un om care, nu știu, vine la 50 de ani, o femeie și vrea să slăbească 20 de kg și îi zbune hainele din liceu sau hainele lui Fisa, până la înaltă performanță, cliente de înaltă performanță. Și atunci îți dai seama că știu că știu. da, dar pe de altă parte eu cumva am senzația, și când știu că știu, am senzația că toată lumea știe ce știu eu și că nu e nimic deosebit să știi, gen, că vorbesc 5 limbi. Am impresia că toată lumea vorbește 5 limbi, adică, Da, e o chestie interesantă aici, da. Dar tu realizezi că nu e așa. Într-un fel, la un anumit nivel uh, logic, realizezi că nu e așa. Că marea da, majoritate nu știu da, dar română. nu sunt crezut în sensul că, cumva am senzația Dar că e știu ce normal zici. să știu, e Așa normal, simți tu. toată lumea știe, Așa da. simți tu. Mhm. Da, e interesant. Bine, asta cred că oarecum te face să înveți în continuu. O Da, gândire de genul ăsta. clar, problema e că nu știu dacă e și mentalitatea asta un pic, nu o să zic neapărat din România, dar cel puțin în generația mea, cu părinții care m-au crescut, părinții comuniști, care vin din comunism și m-au Da, crescut da. cu toate vorbele alea, cu capul tăiat, sabia nu-l taie, tăcerea ca mierea, nu știu, eu cu alea am crescut. Pentru mine e normal să taci, să asculți, să înveți, Sau dacă să mai ești faci și cât de mult. alalalte, mai ești și alalalte, că dacă ai luat 9, de ce n-ai luat 10? Dacă tu ai luat 9, copilul vecinului a putut lua 10 și tu? Și comparația aia, când eram mici,
ne aduce în punctul ăsta în care la 30-40 de ani și dacă nu ne dăm seama de anumite chestii, ne ducem în punctul ăla în care niciodată nu suntem mulțumiți. Și nu avem încredere în noi, Da, la mine da, și asta. asta, na, ne duce la, bine, câteodată mai ales dacă facem retrospectiva, ne dăm seama după rezultate, bă, stai un pic că nu-i chiar așa, adică multe persoane Am făcut bine totuși. da, ceva am Tot, făcut bine, adică am da, schimbat câteva vieți, ceva, na. Dar asta cred da. că vine, na, tot așa cu timpul și bine, e o eliberare când vine chestia asta. E super. Aștept să vină. Da, Încă aștept. mai durează, mai... Nu te-ai dus în Bali la ceva retreat-uri din astea, că acolo se fac multe retreat-uri, multe chestii de Pot. genul. Nu, eu sunt inginer. Eu sunt Ok, inginer. ai minte analitică, da, e altă, da, e Da. altă treabă, da, da, așa e, înțeleg. Bun, hai că ne-am dus în partea asta și a fost foarte bine. Hai acum să mă gândesc care-ți... Uite, asta e foarte interesantă. Care dintre titlurile câștigate, alea multe, ți cel mai mult la suflet? Adică la care te-ai bucurat cel mai mult? Nu știu, Asta care... știu, e foarte ușoară întrebarea asta. Așa, De campioană europeană absolută. campioană europeană absolută? Da, De ce a fost vreo pregătirea aia a fost specială sau... Că tu ai luat și de campioană mondială, nu? da. În mod normal, campioană mondială e mai mult, dar mă gândesc că a fost ceva special în pregătirea respectivă care te face să spui asta. Sunt două lucruri. Unul, în primul rând, faptul că la mondialele la care am câștigat, am fost mai puține concurente. Ok. S-a ținut în Coreea și multă lume nu a mers în Coreea. Și atunci erau categoriile mai mici și oricum am câștigat doar categoria mea. Adică am fost campioană între, nu știu, nu mai țin minte câte am fost noi pe categorie. Semifinale au fost, nu cred că au fost sferturi de finale, deci n-am Ok, fost. am înțeles. Pe când la europene am câștigat categoria mea care era de 34 de fete și am câștigat titlul de campioană absolută și am fost, nu mai știu, 400, 600, nu știu câte pe bikini, vreo 6, 700, nu mai știu, nu, dar peste Da, 400. da. Undeva, nu. Și am Mamă, câștigat titlul de campioană absolută. De asta zic, dar e am total semnat mult altceva, mai da, mult. da. Uite, asta e un lucru foarte bun să... E foarte tare asta, că uite, de exemplu, să te compari, să te duci la concursul unde e cea mai mare concurență și să ai acolo satisfacție, Da, decât să exact. te duci la altele care îți doar așa de marketing. Că dacă e să o luăm pe parte de Am marketing, da, fost. da pe Am parte luat de Pro marketing, Card la Santa Susana, s-a făcut o categorie că nici n-am fost concurent, am fost da, vreo 10 în tot concursul și aia n-am. zic. Ca și marketing, poate chestiile astea dau mai bine, dar ca și satisfacție personală, ca și, ok, tu știi că din atâtea sute ai luat locul întâi, e altceva, adică nu se compară cu nimic și îți dau Clar. dreptate. Uite, eu de asta am vrut să particip la astea, la calificări de pro și mai departe de atât. Am zis, mai bine mă duc și sunt ultimul de acolo, dacă e, decât să mă duc la naționale să câștig 15 ani consecutiv cu oameni care vin, acum nu mă refer la cineva anume, dar oameni care vin de obicei în forme de off-season, să zicem așa, sau să mai aibă încă 2-3 luni de dietă strictă ca să fie măcar într-o formă decentă. Adică mai bine mă duc unde oamenii 100% și mă compar și pe lângă ăia și să acolo printre ei, decât să, nu știu, mă duc, câștig, da, ca și marketing, clar, sună mai bine că ești campion național de nu știu câte ori, dar că lumea în marea majoritate nu știe, ok, te duci, ți-ai luat cardul de pro, cardul de profesionist. Păi lumea crede că dacă ești campion național, crede că ești profesionist, adică ce îți trebuie mai mult de Da, atât de așa campion e. național? Și, Așa e. na, depinde cum simți tu, adică cred că în toți care, uite, cum ai abordat și tu și mie îmi place să abordez așa chestiile, nu m-aș mai simți eu bine. Poate acolo, după 40-50, să mă duc așa într-o formă din asta, așa la naționale, mă pregătesc 2 luni și mă duc la naționale, aia e altceva. Dar
mai bine când știu că încă nu mi-am văzut potențialul, sau cel puțin așa gândesc acum, poate la anul nu mai vreau să concurez, nu știu. Depinde pentru ce o faci și depinde care sunt standardele tale personale. Exact. Și da, cam ce vrei să faci ce ți-ai propus în sport, și bine, uite, de exemplu, și cum te-ai folosit și tu, din punctul meu de vedere, e foarte bine să și marketezi chestia asta. Eu foarte prost am stat cu marketul. Și eu și acum încep să fac lucrurile mai bine un pic, cred eu, dar n-avem de unde să fim buni la să-ți faci și nutriție și antrenamentele, să fii și sportiv și antrenor, să fii și pe marketing și Eu psiholog acum, pentru cliente, că ești. Mai ales pentru clar, da. cei și cele pe care le pregătești de concurs, sunt convins că și tu în ultima lună, și eu am pățit, mai mult ești psiholog decât... Da, clar. Și nici nu în ultima lună, că eu am apeluri cu multe dintre ele Da, în mod constant. Um, da, eu tocmai de asta că îmi spuneai tu la început că ți-e dor de concursuri. Eu zic, dor, de unde dor? da. Mi-e așa de bine fără... Și mai ales când mă uit cum să aici în Bali, e o comunitate extraordinară de antreprenori, business owners, content creators, tot oameni care își fac business-uri mari, oameni super successful, și văd foarte mulți, inclusiv influenceri, care lucrează online, ca și influenceri în fitness, care lucrează online și au business-uri foarte mari și frumoase, fără să fi concurat vreodată la concurs, Da, departe de nu, lumea corect. concursului. Dar ce e important când vrei să-ți faci un business e, de fapt, asta. Marketing, sales, vânzări. Da, vânzări, Marketing și comunicare, vânzări. da. Să știi să comunici ceea ce vrei să... Da, da, foarte, Și foarte adevărat. vânzări, că dacă nu știi despre coaching nimic, doar arăți bine de la natură, tot e bine, că ți angajezi un coach care știe să facă treaba. Exact, da, dar sunt foarte mulți campioni care nu știu și nici nu vor să vândă și, din păcate, sunt foarte mulți care, nu știu, n-aș vrea să am viața lor, să zicem așa. Adică se plafonează la un anumit nivel și nu vor să crească, nu vor și mai ales dacă încep să dai cu hate în stânga, în dreapta, ăla de ce face, ăla de ce postează în continuu? Pentru că vreau să fac ceva din asta, nu doar să mă duc să mă antrenez și să El mănânc. de aia nu o face, pentru că e ocupat să se uite în curtea Păi ta în loc să facă aia e pentru el. faza, că îți duce energia într-o direcție care nu... Na, dar pentru asta trebuie mai Fiecare, multă maturitate emoțională și... Da, fiecare are și îi exact acolo unde merită să fie în urma acțiunilor pe care le face zi de zi. exact, exact. Uh, Cum arată o zi din viața ta acum? Acum și după aia adică următoarea ar fi cum arăta o zi din viața ta în pregătire. Wow! Oh my Hai God! să vedem diferențele. Că mă gândesc că Nu, sunt. nu-i nimic n-au nimic în comun. Aia zic. O zi acum sunt extraordinar de relaxată, să fiu sinceră. Nu am un program fix. Fiecare zi poate să arate super diferit. Mă trezesc când vreau eu. Odată mă pot trezi la 6, la 7, la 8, la 10, în funcție Mhm. de ce îmi propun pentru ziua respectivă. De obicei am îmi iau ceva timp să răspund la mesaje sau, mă rog, să mă uit pentru clientele mele, dacă am ceva de făcut în ziua respectivă, dar nu am, pentru că momentan mai am puține cliente. Ți-am zis că în ultimele luni nu am mai luat pe nimeni pentru că am avut alte lucruri care mi-au Da. luat foarte mult timp. Um, Antrenament. Acum am avut din nou o perioadă de vreo săptămână, două, în care am avut o vacanță, am fost plecată și așa mai departe, dar excluzând asta, în mod normal, antrenament, content, coaching și alte proiecte. Acum că stau aici în Bali, am mai avut foarte multe colaborări pe travel. Ok. Mâine, de exemplu, am un shooting la sală, pentru că sunt atletă la sala, suntem 7 atleți ai sălii, care e cea mai mare sală din Indonezia. Uh, Am văzut ceva, da. Cred că e o sală super, nu? da, e foarte faină, da, și deschid mai multe locații. Mhm. Uh, Deci cam asta ar fi în mare, așa. cam asta, oi, da. Da.
De obicei feeling-ul bănuiesc așa de avează 9, relaxare. da, o Relaxare, oră, două așa. să stau la soare, de obicei la amiază. Aia e perfect. Bun. Super. E Um, vacanță, să zicem așa. da, Feeling de sincer, vacanță, așa relaxare și de 2 ani faci ce-ți jumate sunt place. vacanță. Mhm. Super. Și acum schimbând În pregătire. peisajul, În primul rând, cum am zis, lucram ca și inginer. Asta înseamnă, mă trezeam dimineața la 4:30, 5 și primul lucru făceam cardio, între 30 de minute și o oră. După care mă pregăteam rapid, îmi pregăteam un mic dejun și o tăiam la lucru. îți făceai mesele dinainte cu o seară sau? Le făceam seara, dar ajung la seara, stai așa. Îmi pregăteam un pic micul dejun, îmi plăcea să l-am fresh și o tăiam la lucru. Asta era undeva la 7, încercam să plec de acasă sau să cam ajung la birou. Și stăteam la birou, depinde, de multe ori până la 7 seara, 5, 6, 7, depinde. De acolo mergeam direct la sală, aveam mesele cu mine, mâncam la birou. Groaznic, că colegii de la birou aveau o oră să mănânce, eu aveam de mâncat 4, adică o oră, o pauză de masă de Ele câte o... ce mâncau? Mâncau altceva pe lângă? Bănesc că cam orice, nu? Păi aveam în firmă, aveam restaurante foarte multe cu tot felul de Ok. specificuri, italien, asiatic și așa mai departe și mergeam în zona de restaurante și fiecare își lua ce voia. Eu, no. Ok. Dar mulți mergeau cu pachetul de acasă, erau oameni foarte faini, foarte Da, dar mă educați. refer la mâncare, așa. Era mâncare normală, să zicem așa. Mâncare normală, Câte ceva evident. dulce, câte ceva, na, fiecare. Normal, păi erau coffee shop-uri cu croissante, cu... Na. Știi de ce zâmbesc acum? Pentru că prietena mea acum a ascultat chestia asta, ea exact asta face acum. Își duce și ea mâncarea și tot așa exact ca inginer și Serios? da, și, și tot așa ea își duce mâncarea și mănâncă sănătos și mai E are ciudată, nu? tentații la birou. Păi da, până aveam un sweet corner. La intrare în birou, care era enorm de mare, era o masă și fiecare ducea două, trei apfeltart, cum se numesc alea, ceva prăjituri din alea mari cu mere, sau o Ah, pungă de dulci. În fiecare zi era plină masa și oamenii coffee break. La coffee break te strângi la sweet corner. da, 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 da. Mai mănânci ceva dulce după cafea, că na, ce să faci, normal că, na, Birthday parties, exact. pregnant, ceva, unul pleca de la fabrică, toată ziua Da, erau evenimente în jurul mâncării. da. Și nu, îți era în pregătire, cum vedeai chestia asta? Adică aveai momente când te duceai și mâncai singură undeva sau nu Da. aveai treabă? Păi Da? de multe da, Aia zic îmi că, place uite, mâncarea. da, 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 da. Așa e, Și îmi așa e. place și să Înțeleg. stau cu oamenii, chiar dacă de multe ori să zic că mi-era mai ușor cu pofta, îmi plăcea mult să stau cu oamenii, dar când vorbești cu ei și ei nu-și pot termina cuvintele că sunt cu gura plină, Da. Ai pierd. avut momente în pregătiri când ai realizat chestia asta că e foarte importantă și viața socială și trebuie să mai ieși chiar și în pregătire sau la un moment dat, nu știu, în ultimele 2 luni sau în ultima lună, nu știu cum era la tine, nu mai avea energie și oarecum te focusai mai mult să rămâi cu mai mult pe lângă oameni care poate te înțeleg mai mult, adică nu intră în chestii de genul hai mănâncă și tu ceva cu noi sau chestii de genul chiar și în ultimele săptămâni. Am avut un grup foarte fain de colegi în Olanda, care la început, când zic la început, mă refer la primii vreo 2 ani, Ok. erau mereu, dar numai o bucătură, doar gustă, sau uite, puneți la pachet și o mănânci mai târziu. Zic, Da, da, da. nu mănânc decât peste vreo Bun 6 luni, asta. probabil. Pregătire, să nu te vedem noi. Sau cum? Bun asta, da. Au fost Ca vreo și 2 ani în care au bună. trebuit efectiv să-i educ eu pe ei, adică nu să-i educ, să le explic că e așa, să înțeleagă. Și vedeau că eram cu caserola mea și eu mâncam de multe ori la birou sau aveam meeting-uri așa online, dar Mm. eram pe video la fel.
și scriam pe chat: mă scuzați, trebuie să mănânc, o să-mi opresc microfonul. Eu când aveam ora mea de mâncat, nu mai conta. Nu mai conta nimic. Da. Mergeam în meeting-uri mari, în încăperi cu 30-40 de oameni, dar era foarte fain că erau foarte open-minded oamenii aia. Dacă era ora mesei și ne prindeau o ședință mare la ora mesei, ei își deschideau caserul ăla și mâncau. Și eu zic, lux, păi mi-o deschid și eu, chiar dacă nu e ora mesei. Exact. Super. No. Deci era asta cu jobul, era greu până m-am învățat cu mâncarea, cu ce și cum, după care, după primii 2 ani și când ne strângeam la o prăjitură, că era ziua cuiva, îmi spuneau, tu ești în pregătire, așa, nu mănânci. Dar dacă vrei să ne spui că îți punem o feliuță și... Da, deja știau, adică oamenii cu care E lucram, educat, da. cei mai depărtați, sute de oameni deja știau Da. toți că o să... Asta e super. Și ai spus că stai la birou până la, nu știu, 6-7. După mergeai la antrenament Mergeam direct la antrenament de la și sală. Primul an a fost așa ți groaznic. se termina Aveam practic mașină. ziua, nu? Păi, eu când mergeam la lucru, că stăteam în Olanda, în iarnă mai ales, că asta zic, pe perioada de iarnă, da, se făcea lumină afară aproape la 9 dimineața și se întuneca pe la 3-4 la amiază. Deci Adică tu eu nu doar vedeam ziua. noaptea. Doar noaptea eram, da. Noaptea mergeam la lucru, noaptea ieșeam. Nu vedeam lumina zilei. Mergeam Da. la sală, făceam antrenamentul. O oră de posing era lege pentru mine, zi de zi, după antrenament, până mă dădeau afară, că la 10 se închidea sala la început. Mamă, da. La 10 mă dădeau afară, mergeam cu autobuzul, asta mânca mult timp, schimbam autobuze, ploua de numai, eu cu 3 genți, geanta de lucru cu laptopul, geanta de mâncare cu 5 mese, geanta de sală, nu mă vedeam de genți, eram așa acoperită de genți prin ploaie. Și asta era zi de zi. Și mers pe jos de la autobuz 15 minute, 15 minute înapoi la autobuz, te duci cu autobuz iar 20 de minute până acasă pe jos și na. Scuze-mă că te întrerup. Acum, pentru cei sau nu, femeile, fetele care ne ascultă, dacă vă uitați pe Instagram la Mia și vedeți acum poze din Bali și poze la care, nu știu, poate ați visat să aveți o viață cum a descris ea mai devreme, e posibil să trebuiască să treceți prin ceva de genul, ceva rutină de genul, să munciți foarte mult înainte ca să ajungeți... Mi-a spus o clientă, că i-a spus ceva nașă fină cineva, păi că și tu îi dai bani lui aia să o ții în Bali? Da, hai de cap. Mamă. Da, dar lumea nu... Bine, poate, uite, o chestie foarte interesantă. Lumea nu vede, poate nici noi nu spunem multe detalii din spate, poate tu, nu știu dacă ai Da, spus asta foarte, sau poate foarte clientelor, puțin. persoanelor apropiate. Aia zic că lumea poate nu știe povestea și dacă ar asculta asta acum și cei care sau cele care ascultă asta acum și înțeleg câtă muncă în spate și sacrificii viață socială, personală pentru concursuri, pentru a ajunge la un anumit nivel ca sportiv în primul rând. Și după aia, bineînțeles, mai departe, să înveți marketing, să vinzi, să-ți faci, nu știu, să poți să plătești pe cineva să vină să-ți facă poze profesionale, să echipă de, nu știu, vânzări, marketing și așa mai departe, durează. Da, acum mie mi se pare impresionant să văd multe fete care nu prea fost la sală, au timp și se plâng foarte mult. Mi se pare impresionant să văd cum nu cum se zice în română, willing, În să atitudinea nu-și de dorească victimă. să pună munca, să facă munca. Ok, da. N-ai ambiția să faci munca de care e nevoie ca Da, să-ți atingi visul, obiectivul pe care tu ți l-ai ales. Adică, cum îți ziceam, eu nu vreau să te conving că trebuie să faci asta. da. Tu vii la mine să-ți spun planul, ce-i de făcut. Eu ți-l spun, eu vreau să văd că tu, măcar că încerci înainte să te plângi și după aia să zici că nu merge. Era o vorbă foarte interesantă. Nu fi supărat de rezultatele pe care nu le ai din munca pe care n-ai depus-o. Ai făcut-o, exact. Da, Exact. asta e. Da, Și uite că pui de rutina asta mea, că într-adevăr sună impresionant, dar pentru mine era îți asta plăcea. vreau, asta fac. Adică Da. pentru mine era, și dacă mergeam plângând, că
plângeam, cred că sincer plângeam în fiecare zi, dar eu din plâns, din furia aia și din Da, plâns, da, înțeleg, îmi știu, luam energia, știu, kerosen. știu, Și aia știu, știu. mă făcea să merg mai Și departe. și Dar eu am știai că crescut trebuie să așa. faci asta. Adică nu exista, ok, era greu, plângeai, te descărcai, dar știai că trebuie să faci asta și a doua zi o luai de la capăt. Le spuneam fetelor, n-am avut în 5-6 ani, în afară de mesele de după concurs, gen să fiu pe pregătire. Pregătire, 6 luni. N-am avut un cheat meal, n-am mâncat în plus. O singură dată am făcut-o, asta înainte cu vreo 6 săptămâni de un campionat european. Am plâns câteva ore, am sunat-o pe Ștefana Sandu, atunci ne pregăteam amândouă de europene. Am sunat-o pe Ștefana, eram amândouă pe bicicletă la cardio și spuneam că mâncat bomboanele alea de ciocolată, eram terminată. Și de atât țin minte că am mâncat extra pe pregătire în 6 ani. Da. A Când fost mai mult alte feeling-ul cliente îmi ăla. dau ordinea zilei și eu și mă mint în check-ins. Da, și îți dai seama, adică A după fost atâția ok. ani îți dai seama când cineva te minte la alimentație și poate de multe ori, nu știu cum faci tu, dar eu de multe ori Nu le nu, spun nimic. nu le spun nimic, pentru că dacă aleg să mă mintă, se mint pe ei sau pe el Exact. și Eu noi, mereu spun, fiecare primește exact ce merită, fiecare după munca depusă. exact, Eu, la rândul meu, îmi depun munca, adică eu știu că vreau, eu dau 100% ca și antrenor. Pentru că asta e exact, munca, adică exact, nu mă mai mândresc cu rezultatele mele. Rezultatele mele acum sunt rezultatele lor. Clar exact. vreau poate să fie de 10. Dar ce voiam să zic e că e rutina asta care pare, wow, atât de impresionantă. Eu eram cumva obișnuită, eu de mică, înțeles că am jucat basket 8-9 ani. Eu făceam 5 antrenamente, mergeam la școală, în liceu în general, în toate școala până la 12-3 cât era, după care mergeam la basket, 2 ore jumate, 5 zile pe săptămână. Sâmbătă, Da. duminică, aveam meciuri, turnee, campionate, eram ori în deplasare, ori acasă. Aveam 2-3 meciuri pe zi, mergeam acasă moartă, tati îmi masa picioarele că aveam bătături. Um, eu nu ieșeam Da, da, afară, da. Deci, oarecum club. ai fost Eu nu într-un știu ce făceau cantonament de copiii de mică. vârsta mea. Da, cantonament, tabără la Târgoviște, unde eram Da, da, da. Mhm. meciuri non-stop și antrenamente și pentru mine a fost sport toată viața mea și disciplina asta a fost, așa am crescut și așa e normal pentru Oarecum a mine. fost da, pentru că, sigur, cunoști și tu, sunt persoane care nu au făcut, nu știu, femei, bărbați, nu au făcut sport în mod organizat niciodată. Hai să zicem că s-au mai dus așa un an, doi la sală, așa, au făcut mișcare mai mult, nu au avut un program de antrenament bine pus la punct și un plan alimentar și la un moment dat s-au gândit să participe la un concurs și neavând background-ul ăsta de sportiv de performanță și dedicarea aia și rutina aia care te face strong cu adevărat și îți dă maturitate, Disciplină, e disciplină, exact. Mulți s-au lăsat de sală de tot după o pregătire. corect. Da, din Pentru păcate, că au fost exact. foarte mult, a fost burnout, dar a fost burnout mai mult mental, nu neapărat, oricum intri, dacă ajungi în formă de concurs, oricum e și un burnout fizic. Da, Dar dacă intri și în burnout mental, s-a terminat. Nu-ți mai vine, sunt mulți care s-au lăsat de tot, de sală, de sport, de... așa e. Așa e. Și... În funcție de cât de o pregătire de genul ăsta te testează atât de mult și fizic și psihic, încât la testul final, după Da, concurs, când e alegerea ta ce faci da, da, da. și cum faci lucrurile, îs unii care challenge-ul ăsta, provocarea asta, i-au făcut mai puternici și mai buni, Exact. pe care, oameni care au ajuns terminați. Challenge-ul ăsta le-a Da. dat În depresii și nu și-au mai revenit, mai ales eating disorders. după concurs. Eu am avut, adică și eu am mâncat după concursuri și după concurs e mult mai greu. Dacă n-ai un obiectiv, dacă nu mai ai un concurs imediat după, la o săptămână, două, o lună, două, e mult, mult mai greu, de 10 ori mai greu decât în pregătire, că știi că ai un deadline. E Așa mult e. mai greu să te menții acolo și e foarte important pentru că nu doar că poți să strici, ca femeie e și mai ușor, poți să strici forma, că nu e același mediu hormonal și ajungi într-un punct în care poți într-o lună, știi, două, trei săptămâni, hai o lună, două, să nu te mai recunoști fizic și te duce și hormonal și mental în Mental anumite... te distruge pentru o femeie Da, să pună 2-3 exact. săptămâni 10-15 Da, kg, da, psihic te te face, terminat.
te face după aia jumătate de antren numai să-ți revii un pic. Nu, Și că de nu mai asta vrei e, din casă, nu mai vrei să mergi la sală, să te da, vadă da, lumea, că tu da, în da, două da, săptămâni ești da, alt om. da. Din păcate, nu știu, de asta uh, eu am și zis, acum tot am câteva cliente în online care tot îmi bat, apropo, și se țin, văd că se țin și uh, făcând cursurile astea de NLP am zis, o să mai pregătesc pe cineva doar dacă face cursuri de NLP să aibă anumită maturitate. Bine, acum cer și eu mult, dar ar fi o condiție că oarecum altfel ar gândi-o, știi? Că înveți anumite chestii, cum să-ți gestionezi emoțiile mai bine și te maturizează pe partea asta și bine, a fost așa, îți dai seama că nu îi pun acum să facă investiții de Evident. genul, Aici ți-ai dar fi dorit tu, sunt oamenii cu care ai dorit tu să lucrezi. da, exact, exact. Mai ales că acum din toamnă o să fiu și în echipă la unde am făcut de o cursurile. No, poate cumva aduc mai mulți și sportivi pe partea asta, pentru că Foarte fain. am Bravo. observat că cei care lucrează foarte mult pe partea fizică, de obicei uită emoționalul și mentalul și în special emoționalul. Nu știu mult să-și asculte emoțiile cu adevărat și să vadă, bă, ce vrea. Păi e nevoie de anumită inteligență și asta Da, se cultivă. se cultivă și na, Yes, odată, adică pe de parte ca orice altceva se cultivă odată teoretic și foarte important practic viața. Tot ce hai, ți-o da, cu toate greutățile pe care le-ai avut și cu felul în care le-ai manageuit, să zic așa. exact, exact. Da, e un subiect interesant și ăsta. Am vrut să te mai întreb legat de competiții. Făceai chestia asta de, nu știu, în pregătiri, de vizual. Ok, mi-ai zis că făceai posing o oră. În ora aia de posing sau la antrenamente, nu știu, sau în timpul zilei sau înainte să te pui la somn, nu știu cum făceai tu sau dacă făceai vizualizare. Te vizualizai pe scenă, Da. vizualizai momentul când câștigai sau tot procesul ăla ce se întâmpla în minutele alea de pe scenă, Da, după, da. nu În știu, detaliu, cap-coadă, tot ok, concursul. Inclusiv backstage, cum coboram de din backstage, ce făceam, da. tot, fiecare minut. Foarte mult ajută asta, da. Da, și făceam asta de obicei, o făceam la cardio. Mhm. Da, un fel de meditație. Da, da, adică Mhm. nu neapărat stăteam pe telefon sau știu eu, dar la cardio îmi era greu și Da. intram așa într-o lume a mea unde asta vedeam și mă și motiva cumva sau știam pentru ce fac, adică doar mă Aveai uitam la puls DC-ul să nu ferm. scadă. Da, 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 da. Super. Da, făceam asta și chiar înainte de europene am avut așa Înainte de europene, cu vreo 2 săptămâni, am avut un moment în care eu am simțit că o să câștig la europene. Și am început să plâng. Eram pe bicicletă la cardio și am început să plâng, m-am făcut toată piele de găină, a fost așa un feeling, n-am mai putut niciodată așa ceva. Și oarecum, când ai câștigat, oarecum nu a mai fost chiar o fost, cu siguranță te-ai bucurat și ai simțit momentul, dar oarecum te-ai așteptat. Eram cumva, atunci mi-am adus aminte de momentul ăla, pentru că eu înainte de europene stăteam cu fetele, am fost teroare psihic. Uh, Eram foarte dezamăgită de forma mea, pe lângă că îmi venise menstruația fix în ziua concursului sau cu o zi înainte de concurs. Mhm, mhm. Și eram super dezamăgită de formă, mai ales când mi-a venit, nici nu conta cum mă vedeam. Dacă mi-a venit menstruația, știam că sunt plină de apă. Da. Și le vedeam pe toate fetele în pe Instagram, cu o zi înainte, că toată lumea își mai punea poze. Făceam A, și screenshot la oarecum te toate comparai. fetele, nici nu eram sigură dacă sunt pe categorie cu mine sau cu una mai înainte sau după, la toate, screenshot, la toate pozițiile le puneam. Aveam la colajuri cu zeci, sute de sportive și Da. mă uitam și pe toate le vedeam mai bine ca mine. În backstage, mă uitam la toate, plângeam, efectiv plângeam cât de varzăus în backstage. Mă abțineam să nu plâng. Atunci când ai câștigat din Da, 400, dar dintre nu că sunt varză. Eu cumva știam că sunt bine, dar cumva, pentru că am avut senzația aia, feeling-ul ăla că urma să fie bun rezultatul, îmi era frică să nu-mi dezamăgesc așteptarea aia, cred că, sau nu știu, îmi îți pusesem era frică de succes, oare? Sau, cam sau de de eșec? interes. Era gen, simțeam că trebuie să câștig și era gen, acum neapărat trebuie, dar le vedeam pe toate bune și eram, aole, dacă nu se întâmplă. Ok, da, mamă. Foarte, foarte tare asta și s-a întâmplat.
Și Da, s-a întâmplat, s-a întâmplat, dar oricum când s-a întâmplat mai ales chestia cu overall-ul, nici nu mi-aduc aminte, decât vreo 3 secunde când s-a anunțat, îmi aduc aminte că, nu știu, am căzut, m-am pus eu jos așa gen Google și eram gen, atât mi-aduc aminte și că da. Amelie, mă rog, niște fete au venit la mine și mi-au zis, ridică-te că trebuie să mergi pe scenă. Și nu mai știu în rest nimic, nimic, totul Mhm. e blackout. Cu siguranță undeva acolo a rămas amintirea asta, în subconștient cel puțin. Da, Pentru mine au fost multe feeling-uri și chestii care da, s-au legat din foarte intens. pregătire, din Da, a fost foarte chestii intens. personale. Cum îți ziceam, eu tot timpul am făcut lucrurile astea doar pentru mine. Pentru Mhm. mine și atât, fără să demonstrez nimănui nimic. Mie mi-era și rușine să anunț pe Instagram sau pe undeva că merg la un concurs, că mi-era gen, dacă mă dau mare că merg la concurs și pe urmă forma mea e varză sau știu eu. Și atunci nici nu voiam să zic, voiam mereu, eu eram silence work, să fac treaba la 120%, să nu zic nimic și pe urmă vedem rezultatele cum sunt. Dar eu să știu că am făcut treaba fără să... Da. Oarecum să zici, să vorbești prin rezultate. Da, da. Da, super, super asta. Uh, da, mamă, Asta le ce spun și parcurs. fetelor, că mă întrebai tu dacă vizualizez tot concursul. Eu fac asta cu ele, cu clientele mele, le spun, inclusiv cu fetele care îmi vin doar la posing. La posing facem tot, cap-coadă, tot concursul, în detaliu, tot ce se... Concurând la atâtea concursuri, știu, cred că tot, și ce e imprevizibil, ce se poate întâmpla și luăm în considerare pentru posing absolut toate ipostazele posibile și imposibile, în așa fel încât mișcările lor la posing și atitudinea, fața, să nu se schimbe în momentul în care se întâmplă ceva neașteptat. Pentru că arbitru de scenă poate zice, face ceva, arbitrii de la masă, ceva la care tu... lucruri pe care tu să nu-l fi văzut când te-ai uitat la concursuri pe YouTube. Exact, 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 că sunt multe detalii, da, exact. Da. Sau cu fetele cu care lucrez și cu care am apeluri în mod constant, acolo discutăm foarte, foarte multe lucruri. Dar, clar, vizualizarea concursurilor cap-coadă, cum le zic, și unde să se așeze în backstage, cum să-și pună Mhm. salteaua, ghiozdanul și toate cele, Tot, tot, tot. tot. Mamă, super, super, Da, fiecare detaliu, foarte, foarte interesant. Super tare. da. Ce am vrut să te mai întreb? Legat de antrenament, hai să intrăm un pic pe partea asta. Uh, Diferență între cum te pregăteai într-o pregătire, ce split aveai, intensitatea și așa mai departe, dacă, nu știu, tehnici de creștere a intensității și acum, cum te antrenezi acum. Știu că ai avut ceva accidentare acum un an, Recent am avut, în decembrie, anul trecut. da, Ah, ok, da, ok. mi-am rupt ligamentul, celălalt. Un Mamă, la ligament mi sală l-am rupt. sau? Nu, cu scuterul aici, dar în parcare, pe loc Ah, aproape. ok, a fost N-am o... făcut Da, nimic, mai nimic nu am făcut, doar nu aveam da. stabilitate. Purtam niște sandale, nu cu toc sau ceva, dar nu mi era stabil piciorul și a pocnit. Și am știut că e ligamentul, că Da, astea, nu. Așa au fost. Revin era mai nevoie. Cu puternică. siguranță trebuia să-mi iau o pauză de la sală și numai așa se putea, că eram deja Da. Întotdeauna ne dă universul. Dacă nu suntem pe drumul bun, ne dă semne. neîndreaptă, da. Deci asta e diferența între cum te antrenezi acum, ce split ai acum, versus cum aveai în pregătire. E foarte interesantă treaba asta, pentru că eu, de fapt, când am decis să mă opresc din concurat, unul dintre motivele pentru care am decis asta, a fost faptul că nu mă mai antrenam ca un atlet, ca un sportiv. Să-ți explic de la început. Când am început să mă antrenez, evident, ca toată lumea, ai depus masă musculară și așa mai departe. În primii 2 ani am făcut asta pentru că e mult de lucrat la un corp ca să dai o formă care să se încadreze într-o anumită categorie. Scuză-mă, te întreb, scuză-mă. Deci pentru bikini trebuie să se antreneze fetele cu greutăți? Știi că sunt multe care au impresia că, nu știu, la bikini fetele doar, nu știu, cu elastice și Dar cu cu... arda. Da, ceva, deci fac alergare și... Da, a fost așa, da, aici am vrut Mie să... îmi plăcea foarte mult să mă antrenez cu greutăți. Eu am început, cum ți-am zis, de la 14 ani să mă antrenez. Îmi plăcea să fac hip thrust foarte greu. Eu am început de la 14 ani. Când am intrat în sală, prietenul pe care l-aveam atunci la 15 ani, fratele lui mergea la concursuri și ei m-au învățat
ce faci cu discurile alea, cum le pui pe bară și pe urmă fiecare mișcare. Am început destul de bine să mă antrenez de micuță și îmi plăcea, că de asta am rămas la sală și am început să mă antrenez tot mai greu, îmi plăcea. Pe vremea Da. nu prea erau fete la sală, printre băieți și îmi plăcea să mă bag acolo la challenge-uri și piept ce era de făcut, eu printre ei. Um, și pe urmă, când a trebuit să mă antrenez pentru concursuri, la fel, evident, m-am antrenat cu greutăți, a trebuit să pun masă musculară, serios. Am pus vreo 2-3 ani, după care um, mi s-a spus în România, în backstage, într-un mod foarte nerespectos, un arbitru a venit la mine, mă rog, nu un oarecare arbitru, dar anyways, a venit la mine în spate, înainte să intru pe scenă. Era campionatul național și cred că le-au fost de dimineață și după masă era Cupa Europei sau ceva de genul și trebuia să intru Ok, din nou. știu. Da, știu. Și a venit la mine și mi-a spus, ești tot ceea ce nu ne dorim pe scenă la bikini. Mamă, Cuvintele astea. Și eram gen, îmi fac vai de geanta capul meu. acasă, ce pisici fac? Că am plătit deja înscrierea la următorul. Vai de capul meu. Mamă. Um, Dar de Asta ce au ar spun, mă rog, acum nu ești. Adică ce fel de probleme mentale să aibă omul ăla ca să spună chestia asta? Adică, bă, și dacă nu-ți place de un sportiv, indiferent din ce motiv, nu spui chestia asta, pentru că s-a În pregătit. primul rând îți alegi corect momentul în care să o faci. Dacă ai un minim de Da, dar nu, educație, nu o spui bun așa, da, simț, îți alegi corect momentul, îți alegi corect cuvintele și da, mă gândesc că dacă într-adevăr o faci cu intenția de a ajuta, ghida sportivul respectiv spre, în cazul ăsta, forma, că de formă era vorba, spre forma de care are nevoie ca da, să se încadreze la categoria la care vrea să participe. În fine, după ce am mai discutat cu unii alții, ideea era că devenisem prea musculoasă. Eu, în mod constant, că atunci îmi luasem un an jumate, un an de off-season, cred că, sau ceva în ok, genul ăsta. Mi-am luat timpul ăla pentru că până atunci am participat și eram cu, nu știu dacă știi, Maria Burlaca, Anastasia Zolotaia pe categorie. Erau fete care participau cu mult timp în urmă, rusoaice, ucrainience, foarte bune și eu mă comparam nu cu știu, ele. dar Aveam deficiențe, ele fiind campioane pe categoriile da. lor. Tu te Eu mă comparam comparai cu cu topul etalonul, topului. exact, Da, etalonul pe categoria mea de înălțime. da, exact. Aveam deficiențe mai ales la spate și mi-am luat timp să îmbunătățesc forma înainte să mă duc iar pe scenă, evident, și după aceea când m-am întors, eu super confident că am ajuns la forma aia, că eu toată pregătirea îmi comparam pozele mele cu a fetelor. Au venit și mi-a spus treaba asta și am fost așa de what the fuck? Și eram super nervoasă în ziua aia. M-am dus acasă, mi-am comparat pozele mele de scenă cu a fetelor și Și zic, cum au fost ceilalți arbitri? Nu știu, ce s-a întâmplat la concurs? Adică ce a ieșit? păi am luat locul 3 la Cupa Europei, la Naționale mi-am dat locul 1, la Cupa Europei am luat locul 3 și locul 1 și 2 erau fete care, într-adevăr, nu știu dacă se antrenau cu greutăți, dar nu erau Ah, forme ok. de scenă care să arate de parcă te-ai antrenat cu greutăți. Am înțeles. Din punctul meu de vedere. Eu eram, într-adevăr, față de locul 1 și 2, exact așa cum mi-a spus arbitrul respectiv, eram musculoasă, foarte musculoasă față de locurile 1 și 2. În fine, după aceea am avut vreo 2-3 ani, de fapt până la sfârșitul carierei, în care a trebuit să size down, să mă micșorez, inclusiv adică să pierd din masă musculară overall. În momentul în care mi-a spus chestia asta, aveam pe scenă undeva la vreo 47 de kilograme și la europene cred că am avut, unde am câștigat overall vreo 44 și la mondiale 43. Ok. Ca să înțelegi cât de mult a trebuit Deci, să cred că scad asta a greu. fost cel mai greu proces de... Nu te-ai mai antrenat sau, nu știu, doar, nu știu, Asta era FSR-ul. super frustrant. Cu greutăți Da, nu mai da, puteam să mă da. antrenez cu greutăți, aproape nicio grupă Oarecum musculară. nu mai puteai să-ți... Că până la urmă și antrenamentul ăsta ne aduce o anumită satisfacție psihică și emoțională. Dacă ne antrenăm doar pentru... Dacă trebuie să ne antrenăm doar pentru ce vor alții să vadă la noi, cred că ăsta e Mie cel nu-mi mai... plăcea, Da, mie îmi plăcea forma aia mea în care eram full, da, mușchi, da, da, rotund. da, da. Îți plăcea, Uh, da, înțeleg. și după aceea au trebuit să-mi fac tot mai mic la mondiale
Acum nici nu pot să dau scroll prin telefon pe la pozele de mondiale să mă văd, riduri pe față, așa, Ok. multe rânduri și Asta e eram când ai avut foarte, 43? da, eram super flat, totul, fund, n-aveam deloc, Și dar până atunci ai la urmă, câștigat. Și da, atunci și ai atunci am câștigat. câștigat. Și am zis că dacă asta e rețeta Aia succesului, zic. nu mai vreau succes de genul ăsta. Nu te-ai gândit să faci tranziția la NPC? Nu, dar nu că nu mai vreau concurs în momentul ăsta, Ok. cum te-am Ți s-o descris luat eu în de... viața mea și Da, deocamdată știu. Ți s-o luat de concursurile, proces, da, înțeleg. da. Deocamdată, dar nu zic un nu definitiv, nu Da. știu, poate mă mai Cine știe, poate la nebunie. anul... Deocamdată ce fac de vreo un an jumate, doi, mă antrenez și mănânc. Pentru că în continuare dieta e dietă, îmi calculez tot ce mănânc. Aici în Bali e foarte ușor să fac asta, mai ușor ca oriunde altundeva. Antrenamentele toate sunt super controlate. Mă antrenez și mănânc, că asta era de fapt întrebarea, Cam pregătire. 100 de ori mai bine, mai intens, mai exact și mai precis decât am făcut în pregătire. Acum o fac ca și cum m-aș pregăti să zic de wellness, shape. Ăsta e obiectivul. Și Super. pentru asta mă antrenez și Da. mănânc și mă odihnesc și Da. așa mai departe. Super tare. Asta Asta e... pentru că am fost super dezamăgită și a trebuit să pierd masă musculară și acum am o frustrare de asta că am lucrat atâția ani să pun ca să o pierd și acum lucrez iar să pun la loc. Bine, mă gândesc, oricum, odată ce ai avut-o, ai memoria musculară, altfel se pune, o pui mai ușor decât dacă nu o aveai înainte. Mă Corect, dar gândesc, tu știi ce mi-a fost foarte greu? Eu nu mai știam să mă antrenez intens. intens. Da, păi da, normal, dacă pierzi asta, Eu nu da. mai știam unde-i Eu. failure-ul. Acum 2 ani când am început programul ăsta, mi-am dat seama că sunt puturoasă la antrenament. Da, pentru că oarecum, probabil ți-ai adaptat antrenamentele să-ți pierzi în masă, nu trebuie să te mai duci până la epuizare, trebuie să faci așa ușor, Eram trebuie... forțată în mod constant, trebuia să-i trimit videouri antrenorului și el îmi spunea mai puține repetări, Da. greutate mai mică. Eram, Cred, da, 100% m-aș lăsa, 100%. M-aș lăsa de concurat, adică, 100%, nu, nici nu se pune problema. păi, Da, pentru asta ne antrenăm și concurăm ca da, să devenim tot mai bun, dar pentru mine bun însemna să merg înapoi, așa vedeam eu și simțeam lucrurile. da. E interesantă chestia asta. Uh, Hai să mergem un pic pe partea de online coaching. Da. Deci ai făcut tranziția de la sportivă la antrenare online, oarecum au venit fetele spre tine, nu neapărat te-ai promovat tu pe partea asta. Ce sfat ai da femeilor care ar vrea să se apuce de antrenat în online? La început, nu știu, la ce aspecte ar trebui să fie atente? Cum să-și facă, nu știu, cum să se promoveze, acum nu cum să se promoveze, dar la ce aspecte ar trebui să fie atente la început sau ce să-și pună în vedere prima dată, înainte să înceapă asta? Nu În știu dacă am zis primul bine, rând, dar în primul rând, ele, felul fizicul. în care Adică, arată ele, asta, multe femei merg la fete care nu antrenează, care nu au treabă cu asta, ci spun vreau să arăt ca tine. Păi da, ce să fac eu? Că nici măcar nu sunt antrenoare, nu au făcut asta, nici măcar nu țin o dietă, doar arată bine și le spun vreau să arăt ca tine. Deci asta zic, în primul rând trebuie să arăți tu nu ca un antrenor. Ca asta e punctul 2. Trebuie să arăți tu bine. Și ce înseamnă bine, poți să definești tu. asta e. Da. Și apoi să fii un lider online. Pentru Mhm. că sunt multe fete care sunt super musculoase și sunt lideri. Și sunt fete care vor să arate ca ele. Și sunt fete care mai n-au mușchi, dar poate și-au făcut și un BBL. Dar sunt lideri pe Instagram și Ok. fete arate ca ea. Da. Și Da. atunci îi spune ca toate la fel, un iaurțel de dimineață, un castravecior la amiaz și Deci uh, oarecum trebuie să pui, să iei
sfaturi de la cineva sau să te antrenezi cu cineva care a pus în practică și a construit corpul, nu e mai mult genetic și habar n-are să facă un program ca lumea de antrenament și că de chinuit în sală absolut oricine te poate chinui, dar un program bun Da. de antrenament ca să te ducă către corpul pe care tu îl visezi e total altceva. Da, acum era punctul 3. Asigură-te că informațiile pe care le dă persoana respectivă nu sunt luate de pe TikTok. Da, bun asta, da. Exact. Am în cap persoane când zic asta, nu știu dacă într-adevăr au făcut sens tot ce am zis, pentru că am două persoane în cap. Una care e super sexy și frumoasă și postează într-un anumit fel și are o grămadă de fete care, wow, vreau să fiu ca tine. Și sunt alte fete care, din punct de vedere genetic, probabil nu sunt la fel de... Da, înțeleg. Oh, nu Doar că găsesc. știu mult mai multe, Dar știu doar mult că mai nu le multe, sunt ajută. Da, sportive, cu da, foarte înțeleg. multă educație în domeniul Da, ăsta și e mai greu să-și facă cliente. da. Asta e, asta e geneticul. Dar uite, am acum o clientă cu care chiar la asta lucrez și asta vorbeam că am avut un apel cu ea recent și despre asta chiar îi dădeam sfaturi ce să facă ca să-și înceapă treaba și online. Mhm. Și spuneam asta, tu în primul rând trebuie să arăți bine fizic, să fii frumoasă pentru că trebuie să te vinzi și, na, Da, și o exact. mașină, când o pui de vânzare, o lustruiești un pic. Exact. Exact, așa e. Uh, și pe urmă, ea deja făcea asta, îi spuneam când deschizi gura să știi ce spui și să spui lucrurile constructiv mereu, niciodată să nu fie negativ, să nu fie despre alții, să fie în principiu despre tine Despre și să fie proces, pozitiv. despre bine, despre rezultatul final. Evoluție, Da. da, Da, pentru că și dacă în funcție de felul cum vorbești, atragi anumit gen de oameni și chiar corect, corect. și cei mai apropiați de la prieteni apropiați, partener, chiar și urmăritori, în funcție de cum suntem noi. Așa e, Bine, foarte corect. întotdeauna, mai ales dacă ai foarte mulți, clar o să fie și din partea cealaltă, că n-are cum să... Da, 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 nu da, există. Nu există. hai. Uh, da, foarte, foarte bun asta. Uite, o întrebare interesantă. Dacă ai vorbit cu Mia de acum 10 ani, ce sfat de-ai da? Păi ce am eu? Ah, keep going. Exact ce am făcut. Adică capul sus, ștergeți mucii, ștergeți lacrimile și trei înainte. Eu Deci super. același lucru, fă ce trebuie, fă ce faci, că Nimic, faci bine. Chiar nimic dacă nu e greu, fă din ce tot ce am am înțeles. făcut. Da, da. Da, asta din nou în toate domeniile, nu doar în fitness sau, mă rog, lucru, ori tot ce am făcut, e doar... Am fost Mhm. singură toată viața, am fost foarte greu. Ce-a trebuit făcut, o trebuit să-mi fac eu. Așa că ori făceam și aveam, ori Da, o da, făceam. probabil dacă nu erai într-un context de genul ăsta și erai vreo răsfățată din asta de a avea totul de-a gata și nu mai trebuia să facă nimic, nu știu cât te mai făceai din ce ai făcut. Am fugit de acasă la 18 ani, un an jumate n-am vorbit cu ai mei deloc, am fost în supermarket în Spania să plătesc mâncarea și n-am avut cu ce. Mi-a dat fail cardul și Da, n-aveam nimic și eram... Și acum mamă, început viața mea. Am pus jos pe bordură, am început să plâng și trebuie să-mi rezolv viața. mamă. Asta e, da, scenariul de film. Uh, da, Așa că pentru mine e doar aia, ștergeți da, lacrimile, bărbia sus și dai mai departe. dai mai departe. Bravo, super Mai tare. ce faci. Și acum continuarea, cum vezi evoluția ta în următorii 5 ani? Și când pun întrebarea asta, poți să răspunzi pe ce latura vieții vrei tu. Deci nu neapărat mă refer la una sau la alta, cum te vezi tu în următorii 5 ani? Hai, dai funny, că mi se termină chiria la casa asta în octombrie
și cu multă lume vorbesc aici și ce faci? Nu știu. Nu știu dacă mi-au altă vilă aici și rămân în Bali, nu știu dacă plec în altă țară, nu știu nimic ce fac din octombrie și tu mă întrebi unde mă văd în De 5 ani. următorii 5 ani. E bine, da, asta e super, că oarecum ești tot timpul pe alert, așa. E bine că ți-ai luat viața în... Ok, hai să vedem ce iese din asta. Da, e o aventură. Cred, mă Nu știu gândesc. să-ți răspund la întrebarea asta, Dumnezeule. Ce? Că le la 30 de ani, dacă mă întrebai acum 5 ani, la 30 de ani eu mă vedeam cu familie, cu copil, la job. Da, o să... Nu Asta știam poate e că o... pot să am viața asta. Nu Da. știam, nici măcar nu mă ducea capul, nu-mi imaginam că eu pot să am viața pe care o am acum. Mhm. Deci nu știi, adică nu că nu... Oarecum lași viața să te surprindă. Ceva de genul... Mhm. Caut oportunități, sunt foarte deschisă la orice oportunitate, ascult și ascult mult, sunt în contact Da. cu mulți oameni faini și chiar cred că oportunitățile, atât timp cât ești deschis la ele, Mhm. curg. Da, foarte bun asta. Da, inspirațională povestea ta. E foarte tare. Adică nu, nu știam background-ul ăsta al tău, dar acum cu siguranță cele sau cei care ne ascultă o să rămână un pic așa mindfuck și sper să rămână cu chestia asta de ok, hai să facem și să avem și niște aventuri din astea, că nu-i sfârșitul lumii, nu. Care e cel mai rău lucru care se poate întâmpla? Că îți iei viața și te duci în lume. Fost cel mai bun lucru din viața mea. Prima Ai oară că am văzut? plecat cu Erasmus, că așa am plecat eu din România cu Erasmus. Erau foarte, majoritatea la facultate nu îndrăznea nimeni să ia Erasmus, că era ce, unde să pleci? Nu se prea pleca în străinătate, mai ales ca și adolescent, că încă ești totuși un copil, Mhm, adolescent copil, mă rog, la 18-19 ani cum am plecat eu. Și am zis, hai, cu niște colegi, hai să mergem, să vedem și noi ce. Să mergem, am zis, mi-aduc aminte eu, hai să mergem la birou să întrebăm ce e acolo cu Erasmusul, ce se întâmplă. mhm, Mi-am mhm. scris, am primit confirmare, am făcut bagajul și de acolo toată viața s-a schimbat și totul a fost. Da, mă aduc aminte că așa m-am dus eu în armată. Interesant. La câți ani? Tot așa? La La 18? 18, da. A Mai tu ai venit un făcut coleg de la armată, fotbal, care... hai să nu mergem în armată. Bă, da, cum, normal, hai să mergem. Nu mergem noi în armată? Și ne-am dus în armată. El a Cât căzut probele, eu m-am dus. Da. eu? Da. Câți ani? Cât se face armata? Cât ai făcut tu? Păi eu am stat 3 ani, dar no, eram la Bistrița și după aia m-am dus la Sibiu, la armată, dar în același timp lucram și ca antrenor. Deci eu fost cu vreo 3 ani, am avut 2 joburi, cum ar veni. Și participam, mă și pregăteam de concurs. Wow. 2015-2018 a fost asta. Au fost Wow. primii ani așa de concurat. A fost interesant. Mai, Păi la fel ca și mine, uite, și eu tot așa, a tot cu 3 joburi la fost, început. de asta zic că eu dacă apar, nu, au apărut și eu cam la fel am făcut. Au apărut oportunități, bine, nu Olanda, Bali, și eu aici, Sibiu, Cluj, da, dar Păi ceva, oricum, povestea e cam aceeași, vezi, și da, la ai o luat. scară mai mică, să zicem așa. Dar, da, ca idee așa, nu, trebuie să iei anumite oportunități, trebuie să le iei, că poate la un moment dat, poate nu pe loc, dar peste ceva timp îți pare rău Nu dacă nu neapărat. Știi, faci când anumite spui chestii. oportunități, pare ceva, wow, mă duc și fac bani, wow, mă duc și trăiesc în Da, lux, în confort. Nu, la început e un challenge. da, Oportunitatea aia, de fapt, când o vezi, trebuie să te sperie ca să fie ceva da, da, așa e. Dacă nu te ce să sperii un știi pic, că te va înseamnă că duce la nu... următoare. Da, da, exact. Uh, foarte tare, foarte tare. Deci nici nu mai... Te-am întrebat asta cu 5 ani, acum urmează să te întreb peste 10 ani, nu glumesc. Lasă, mai Nu, bine ne hai facem, să ne dăm un auzim pic din nou. hai să dăm pe mâncare. Mesele preferate sănătoase, dar și nesănătoase, mai puțin sănătoase, să le zicem. Aici, iarăși, cu toate experiențele astea, se împart lucrurile în perioada concursurilor și acum.
Da, și. Perioada de imediat după concursuri, că am avut un an după concursuri în care nu reușeam să-mi găsesc un echilibru cu mâncarea. După ce Aici te-ai în Bali. hotărât să nu mai participi, a fost asta. Da, Ok. aici în Bali, primul an aici în Bali, mi era încă greu să-mi găsesc un echilibru. Mi era greu să merg la un restaurant. Și să nu Acum erau mănânci și poze orice... în meniu, îmi venea să mănânc tot ce era acolo, tot. Da, da, da. Am de zile mi-a luat. Dar da, mâncarea preferată. Acum, dacă mă întrebi, mă duc la restaurant, nu vreau decât orez cu pui. N-am mâncat în toată pregătirea mea. N-am mâncat orez în toată pregătirea mea. Cred că am mâncat de vreo 2-3 ori. Îmi făceam orez cu milkshake, ce aveam eu de la Barbel și cu afine, deci dulce. Orez cu pui, orez cu pește. N-am mâncat veci, că nu mi-au plăcut. Acum, dacă merg, și ieri am mâncat la restaurant, orez cu pui și ouă. Uh, Super. dar Bănuiesc că e altfel acolo orezul cu puiul. Un pic diferit. e bun, E am ce bun. de aia zic. Aici în Bali e foarte ușor să mănânci sănătos, să mănânci și să-ți trecuiești caloriile și macronutrienții mâncând în oraș. Da, Um, în perioada concursurilor e cumva o restricție și trebuie să mănânci ce da. trebuie să mănânci, vezi mâncarea. Pentru mine era, nu știu, aproape ca, nu ca o pedeapsă, că eu, Doamne, îți mulțumesc, toate pregătirile am mâncat ce am vrut, doar îmi calculam mereu. Ok. N-am avut, nu s-a întâmplat vreodată să am un meniu fix și să trebuiască să mănânc luni de Ok. zile. Deci oarecum ai fost flexibilă cu macronutrienții, să Da, zicem. dacă nu eram așa, eu nu făceam concursurile, că eu eram inginer și aveam Da, nevoie de capul meu. da, da, înțeleg. Înțeleg. Da. Um, și atunci mâncare preferată aveam, pâine la greu. Îmi trebuia Pâine. pâine. Ok. Dar îmi permiteam câte o cajă atunci. Dar și acum mănânc pâine de 3 ori pe zi. Da. Îmi Da. place. Mă așteptam să zici ceva, nu știu, proteină cu ovăz, cu ceva din astea, unt de arahide, nu? Pâine cu somon, pâine cu dulceață, pâine cu Ar, ciofia. adevărul că e bună pâinea. Ar merge cu pâine Chiar ai prăjită. făcut tu acum un reel recent cu un cozonac sau cu ce era acolo și cu A, capul, cu ce... da, caș, mamă. Gustul Nici copilăriei. n-am, e pâine făcută de ea din România, acum recent, de 2 săptămâni. Am primit la pâine, cozonac. Adevărată, mamă, da. Nu, că nu mi poftă acum, chiar nu mi poftă, știi? Proastă întrebarea asta acum că ești în pregătire să zici de Nu, mâncare. Acum acum îmi dau seama. acceptăm, mai ducem un pic. Sorry. Avem timp după. Nu trebuie și mie să pun întrebări de mâncare. Da, nu e în momentul. Bun. Cum stabilești așa pentru, nu știu, ce le recomanzi la cliente prima dată când vin către tine? Nu știu, cum începeți să abordați nutriția? Cum procedezi? În primul rând vreau să știu care e punctul în care se află cu nutriția în momentul în care vin la mine. Mhm, Dieta ta. Așa au arătat mereu, ai avut perioade din viața ta în care ai mâncat altfel și cum anume. mhm, Și zic asta pentru că eu din nou sunt foarte alb și negru, calcule, la mine totul e clar și logic și la mine nu prea merge cu povești, nici să mi le spui tu mie că n-ai la da, ce, pentru mine totul e clar și da. logic, nici nu o să te zic eu ție povești. De asta eu vreau să știu care e punctul A, din care pornim, punctul B. B Și minus cum să A, ajungi acolo? care e distanța, exact. Da, Și apoi, înțeleg. în funcție de situația ta familială, emoțională, stres, lucru, program și așa mai departe, vedem cum putem face să ajungi acolo cât mai optim. Că Mhm, probabil nu o să-ți dau un plan orez cu pui de 5 ori pe zi în da. prima săptămână, evident. Și atunci vedem, pas cu pas, când te obișnuiești cu o rutină care deocamdată ți-e ok, dar care deja e mult mai bună decât ce ai avut la început, ok, ești bine, ai câteva săptămâni constante, suntem aici, acum putem să luăm să trecem la următorul nivel. Mhm, La fel și cu antrenamentele. Începem probabil cu 3 antrenamente, dacă atâtea pot, și pe urmă, încet, poate reușești să faci mai mult. mhm, Ideea mhm, e să prindă drag, să înțeleagă că mâncarea nu-i pedeapsă, antrenamentul nu-i pedeapsă și să prindă drag, să te antrenezi cu drag, să te antrenezi pentru performanță, ca să mergi mereu cu entuziasm la sală, să văd, dar să pot mai mult un pic, ca săptămâna trecută. Cu mâncarea, la fel. Chiar am acum o clientă din Germania, așa e de mândră de ea săptămâna asta, din nou, încă o săptămână, ață și cu dieta.
după mai multe săptămâni în care nu a reușit. Și o văd așa ce mândră îi de ea și ăsta e obiectivul, să te simți A- bine și să poți să mergi, să menții. Până la urmă, e foarte, foarte important cum te simți, că poți să ajungi campioană și să te simți mizerabilă sau Da, poți să fii acolo pe scenă, doar prin simplu fapt că ești pe scenă, tu în mintea ta știi, ok, sunt cea mai bună formă, am dus procesul ăsta de la cap la coadă, sunt mult mai tare emoțional, am mai multă încredere în mine. Păi ce poate să bată chestia asta? Până la urmă contează cu emoțiile productive cu care rămâi și cu care ai ajuns în procesul respectiv, pentru că dacă ești campionă și te autodistrugi și după da, aia intri într-o depresie, într-un burnout din ăsta de nu mai știi cum să ieși și îți trebuie să-ți bagi toți banii în terapie, e, nu știu care așa cum e. e mai productivă treaba. Acum, eu ce ți-am spus e de lifestyle, nu, Da, cu da, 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 concursurile da. nu fac la Da, fel, asta e de lifestyle. Cu concursurile, eu sunt foarte straight to the point din prima. da. Zic, am Adică avut, oarecum vrei să și vezi reacția lor, uite, asta trebuie să facem, cum ai zis la început. Asta asta trebuie te să facem. așteaptă, ești dispusă să o faci sau nu, că n-are rost să ne băgăm în ceva ce Exact. nu este. Nu o să te mint. Da. Am avut o clientă recent care, foarte bună fată, extraordinar de muncitoare, serioasă, transparentă, așa, onestă, super interesată și punea multe întrebări. Chiar am recomandat un curs, am o relație foarte faină cu ea, 1,85 înălțime, voia să meargă la concurs. O și mers la concurs și a scos formă foarte bună, de am spus de la început, pentru înălțimea ta, în punctul în care ești acum, ai depus foarte multă masă musculară, încât să te vezi competitivă cu oricine stă pe lângă tine, că cea mai înaltă poate e de 1,75. Tu o să te vezi acolo băți sub băți printre ele. Ai Exact. nevoie de pus. Și zice, știu că o să trebuiască să pun tot ce vreau e să fac un concurs, să văd care e procesul, să văd ce pot eu și așa mai departe. Foarte frumos a dus pregătirea până la capăt, pe scenă, felul în care s-a prezentat, felul în care o luat rezultatul și experiența, cum s-a comportat după concurs, 10 cu steluță, totul. Super. No, uite, Acum, o mentalitate sănătoasă, să zicem așa. acum au început un building phase, ca să nu zic bulk, că nu-mi place Da, neapărat termenul ăsta. Și la fel, atât de serioasă ca și în pregătire. Are un balans, un echilibru da. extraordinar de bun. Dar, Super. din nou, i-am spus de la început, ca să fii foarte competitivă, trebuie să ai, să pui multă masă musculară și nu ai când să o pui în 7, 8, 10 luni. Exact. Exact. Așa e. Foarte bună mentalitatea asta și foarte fain le-o transmiți clientelor. Deci, fetelor care urmăriți acest podcast până în punctul ăsta, acum îmi vine să zic, Mia vă așteaptă, dar nu știu dacă Pentru ai concurs, zis la început că nu neapărat. ce fac cu fetele cu care fac cu foarte mare drag și cu foarte mult suflet. Fac apeluri cu ele, fac mult extra față de ce le spun la început că fac cu ele. Dar vin multe, rămân puține. Pentru Da, că, așa înțeleg. cum am zis, eu nu vreau să te conving că Da. vrei să faci asta. Dacă vii, faci tot și un pic mai mult. Mhm. Foarte Și tare dacă... asta. Nu te-ai gândit să faci, uite, pe partea de mindset pentru femei, nu te-ai gândit să faci ceva tabere, nu știu, 3-4 zile, chiar și în Bali, nu știu, sau chiar, nu știu, în România, dacă ajungi așa să faci o chestie de genul ăsta, să le dai. Retreat-uri m-am gândit la retreat-uri în Bali să fac, dar e greu Aia, să aduc aici oameni și mai ales că puterea păi, financiară din România, da, dar dacă nu strângi un anumit număr de femei, nu faci. Și asta e simplu. am Adică un pic. nu știu Dar dacă ai da, e o ceva de idee pierdut. bună mi-a trecut prin cap, dar eu cu România cel puțin am cam rupt un pic conexiunea. De fapt, stai că tu vorbești foarte bine engleză. Ai putea să faci, nu știu, să vorbești în engleză și ai putea să aduni din toată. Deci, altfel te-ai adresat dacă te adresezi la 10% versus 80%, știi, în engleză. Da. Da, m-am gândit, sincer m-am gândit, am avut. Și chiar au fost fete din România care au zis că vin și după aia am zis, bă, hai să-l fac. E foarte greu să coincizi la dată, că am avut niște discuții de genul ăsta. Da. Data, durata, unele vor cu soțul, altele, că am vorbit, cum ți-am zis, cu multe, să luăm o vilă în care să stăm doar noi, fetele, 2 săptămâni. Da, da, da. Păi că una vrea să vină cu soțul, că e cu copilul, că e așa Da. de grea organizat. Așa e greu, da, e greu.
Dar cine știe, pe Dar da, viitor, dacă asta e partea care îmi place cel mai mult cu fetele. să le transmiți, da. Asta Da. zic că se vede când vorbești despre asta, se vede altfel. De aia ți-am și zis că se vede altfel când vorbești despre asta, de a transmite mindset-ul, se vede altfel versus dacă le pregătești. Ok, și pe partea de pregătire, dar se vede altfel pe tine cum simți versus când transmiți. Când transmiți cuiva. Și de asta am ridicat-o la fileu, în sensul că poate, nu știu, te-ai gândit la ceva de genul și ar prinde bine. Cu siguranță ar prinde bine, de fapt. Da, e ceva ce mi-ar plăcea. Să știi că mi-ai dat o idee și o să mă gândesc mai serios la treaba Deci, asta. fetelor care urmăriți acest podcast, nu de la mine, n-ați auzit nimic de la mine, nu-i scrieți acum în următoarele zile la mine în privat și să o bateți la cap să faceți tabără, da? Și eu 10% comisiuni de acolo, că am venit cu ideea asta bună, bineînțeles. Bun. Hai să mergem pe partea de exerciții, așa, un top 5 exerciții pentru picioare, dacă vrem să facem un hook din ăsta puternic pentru Instagram. Uite, reel ce l-am postat ieri, exact asta. Sau așa, uite, vezi? Pentru picioare. Bulgarians sau Bulgarians cu deficit sau, Bulgarians oricum, hip thrust. Acum picioare, te referi doar la picioare, la Și fese pe sau serii. Tot. hip thrust, Da, squat, femorali, da, cu așa. multe versiuni de squat. Mă rog, mie îmi place mai puțin treaba asta cu când faci squat la Smith Machine și faci glute focused sau quad focused. Da. Ideea e să facă. Ideea e să facă și să facă full range of motion și nu Deci nu parțiale. parțiale. Da. Înțeleg ce zici, da. Așa. Cât am zis? Bulgarians, hip thrust, squat, um, accesorii, evident, nu știu, ceva pentru medias. Eu prefer la cablu mereu abductions, cable Da. abductions. Presa de picioare, Mhm. single Ok. leg cu ambele picioare. Deci mai multe variante din aceste exerciții. Da, cu siguranță. Romanian deadlift, Am vrut să ganțe. zic acum, dar te-am lăsat pe tine, știu că asta vrei să zici. Da. Evident. Ce voiam să zic, clasicele exerciții, executate corect și cu greutate până... Să simți că te bagă în pământ greutatea aia, că nu poți. Preferi un anumit număr de repetări, un rep range? Depinde de Ai, exercițiu, 6, 8 sau 80 repetări, depinde de exercițiu și de ce mai ai pe lângă ele, al câtelea deci exercițiu. 6-8 repetări, 6-10 zi. 6-10 cu execuție corectă, full range, crescând progresiv, de la o săptămână la alta sau cât de des se poate. Corect. Da, simplu, deci nu e nimic scos de sub soare. Mă bucur că ai împărtășit și tu această idee și... Ce ai zice? Ce ai răspunde tu la întrebarea asta? Păi Cu tot, ce exerciții și cum? tot la fel și de-aia de multe ori cu toți invitați, cred că toți au zis chestia asta. Bine, sunt, uite, de exemplu, la care mai diferă. Uite, de exemplu, mie îmi place mai ales cu persoanele care... Sunt persoane care dacă le pun să facă sub 10 repetări la genoflexiuni sau chiar și la presă, au frica asta oarecum de a se aduce aproape de epuizare ca să îi dai stimul suficient mușchiului. Și dacă au frica asta, nu o să se ducă aproape de epuizare. De asta poate, nu știu, îmi place la unele persoane să lucrez pe 10-14, 10-15 repetări, chiar Wow, dacă îți mult. ia un pic Dar mai mult da, din cardio, dar dacă acolo se simt mai safe cu greutățile alea, știi? Dacă se simte persoana respectivă, se simte mai safe, e mai ok, pentru că se poate duce aproape de epuizare. Dacă îi pun greutate mare și are frica asta și se oprește cu 5 repetări înainte de epuizare, nu știu dacă i-am făcut... foarte Am bun făcut. punctul ăsta. Știi? Deci mă Și gândesc și la chestia asta în funcție de cum n-aș văd fi fost persoana. probabil așa de acord cu tine acum 6-7 luni înainte să mă accidentez. Acum, pentru că încă construiesc forța, am frică foarte mare în genunchiul ăsta în care n-am Da. ligamentul. Și Da. am multe exerciții la care
range-ul propus sunt 6-8 repetări și eu în continuare fac 8-10 și încă văd cum îs cu greutatea pentru că parcă mi-e frică să pun mai mult Da, pe genunchiul accidentat. da, înțeleg. Exact. Și mai ales, nu știu, dacă sunt persoane care, sau femei care se antrenează singure, e Da, mai... da, uite, și chiar ieri, alaltăieri, am pus un video pe story. Este un exercițiu pe care l-am, mă rog, relativ nou în plan, de vreo 2-3 luni deja, dar e un exercițiu la care am nevoie de un spotter. Nu trebuie să faci nimic, dar eu trebuie să te văd că ești lângă Da, mine și că în caz că înțeleg. mă ridic să fie acolo. Da, da, pentru că mai ales la prese, la, nu știu, astea, hack squat sau... Exact, ăla, adică viscoat, da, Da, reverse. unde e pericol Pui acolo. kilograme multe, efectiv Da. când o iau pe umeri, simt că trec prin platformă în jos cât de grea e pe pe umerii Asta mei. zic, că mai ales dacă, de multe ori și dacă e cineva lângă tine, no, dar mai ales dacă ești singură, e Eu foarte nu greu. fac singură. Uite, într-o seară m-am prins foarte târziu să fac antrenamentul ăla și nu mai erau oameni în sală, erau vreo 4-5. Zic, Dumnezeule, o să-i zic la un indonezean din ăsta ce curăță pe jos în sală să vină să stea lângă mine. Da, Că nu pot, găsești un singură nu anatolic pot. acolo și vine ăla și ridică toate Cu greutățile. mopul lui, da. Da. Da, deci, nu știu, îmi place să iau în calcul aspectele de genul, dar Foarte și bun mie îmi punct, place, da. îmi plac greutățile astea mari. Adică și eu, dacă ar fi să aleg, acolo 6, 8, 10, cu execuție corectă. Acum, ce îmi place să fac comparativ cu anii trecuți, de exemplu, uite, și la pendulum, și la hack squat, și la prese, îmi place să fac o secundă pauză în punctul în care mușchiul este întins la maxim. E un, Asta fac la toate exercițiile și eu, e da. un stim, da, nu mai pun la fel de mari greutăți ca și cum dacă m-aș duce în continuu, știi? Nu mă mai leg la genunchi, de exemplu, nu mai folosesc din astea. Și da, folosesc greutăți mai mari ca în trecut, că am crescut, o trebuie să scad. Când am trecut pe tempo ăsta, o trebuie să scad greutățile, că nu mai Dar pui ai la fel, experimentat. dar nu mai pun. Păstrând tehnica. Da, nu mai pun orgoliu, hai să ridic cât mai mult. Da, vreau să ridic cât mai mult, dar vreau să ridic cu execuție perfectă și mă simt mult mai safe și am impresia că oricât aș pune cu execuția asta, cu tempo ăsta, sunt foarte departe de o accidentare. Adică chiar numai, nu știu, Da. trebuie să fiu foarte descărcat de electroliți, Da, se poate întâmpla oricum, dar nu știu, trebuie să îndeplinesc niște condiții foarte extreme ca să mă accidentez cu tempo ăsta și sunt mai safe, așa eu în mintea Exact, mea da, asta și încerc și eu să le explic fetelor, că timpul despre care le spun nu e ca să stai tu în timp ce faci repetarea, să numeri 1, 2, 3, 4. exact. Nu, e Secundă jos. ideea în N-are sine, să e faci controlul, controlat. ideea e să controlezi. Da, Discutam cu o altă clientă, îmi place tare mult discut, le trimit multe studii, video da, și da, așa da, mai da. departe și chiar a apărut un studiu legat de ramat cu priză îngustă. Cred că și faptul că, de fapt, nu e rău să mergi spre înainte, să urmărești cablu și că e mai eficient decât să rămâi pe loc și să miști doar aici brațele până la Da. nivelul... Da. Pentru că Uh, întinzi un pic mai mult dorsalul în punctul ăla în te care te duci un pic în apleci, față. gen, Da. și, mă rog, îți chestii cu studiile exact ce ziceai tu, cu care sunt mai mult sau mai puțin de acord sau la mai orice, răspunsul meu începe cu depinde. Exact, cam așa e. Da. Și îi trimisesem unei cliente care tinde să aibă mai puțin control și să folosească foarte multă energie la toate exercițiile de upper body. Și eu ei insistam foarte mult să facă și să se concentreze doar pe dorsal și de fapt pe middle back. Da. Și îmi trimite ea sau i-am trimis eu ei studiul ăsta și zic, uite, ăsta se lasă spre înainte și face asta, dar uite care e controlul. Nu se lasă spre înainte ca să aibă de unde să-și ia avânt. Exact, De asta aia e, depinde atât de mult de la om și aia e, chiar aia e. dacă lași exercițiu pentru un client, poate îi le explic sau vreau de la un client ceva anume și de la altul la exact același exercițiu pot să-i cer altceva. Da. Mie de obicei îmi place, aici e interesant, mie de obicei îmi place când vine un client sau o clientă la mine, de obicei bărbații vor să împingă cât mai mult, nu contează execuția, pe ăștia îmi place să-i pun să facă cât mai lent. Mhm, mhm. Cât mai lent. La femei un pic invers. Multe femei au și frică de greutăți mai mari și super controlat, ceea ce e ok. Dar au și frica asta de greutăți mai mari și pe ele îmi place să le provoc. Ok, hai să...
faci controlat, faci corect, dar hai să mărim un pic, să simți. Deci oarecum îmi place să scot din zona asta de confort prin care s-au obișnuit. No, la bărbați e un șoc Foarte total, bine, adică foarte fain. să le scazi din greutăți și să îi pui să facă corect și full range și să vadă că nu mai pot să împing atâta, Le le dau pic distrus orgoliu ego. peste cap, știi? Și no, dacă rezistă la chestia asta și își dau seama de importanța acestui lucru, atunci da, putem face treabă. Dacă nu, no, asta e Foarte treaba. bine, dar într-adevăr trebuie să învețe să se antreneze eficient și nu, cum ai zis, într-o anumită zonă de confort. Exact, exact. Mamă, 2 ore aproape. Nu Dar știu. poți să mă mai întrebi, că acum vreau să Acum merg te-ai la țară încălzit. de noapte afară. Deci s-o și... Mamă, interesant. Uh, Hai să vedem ce am mai pregătit pe aici, că au fost multe care... Deci de mâncare nu te mai întreb, că te-am întrebat. E milă de tine la asta. Suplimente. Zi-mi un pic, așa, ce recomanzi, așa, nu știu, top 3, 5. Am 3. Creatină. Creatina și omega-3. Ok, Proteina, dacă nu îți ți e neces. place, da, dacă vrei în rețete. Da, acum depinde. Eu, dacă mai au probleme, dar e așa de mult marketing, oricum, evident, sunt recomandări de suplimente, dar nu cred. De multe ori le recomand și după aia gen, mi se nu-și cheltuie banii degeaba, gen un colagen. Că încheieturile, că nu știu ce, zic eu, un colagen, dar așa, mă gândesc că mai bine îmbunătățim dieta și suntem atente să mai adăugăm ceva acolo decât să zic să-ți cumperi un colagen Exact, de la X brand. exact. Ai cliente sau ai avut sau ai întâlnit multe persoane care eu am întâlnit chiar recent, acum câteva zile, deci am clienți noi sau cliente noi care, în general, clienți bărbați, ei nu se apucă de planul alimentar și de antrenament până nu le ajunge peste o săptămână suplimentele. Ai întâlnit? Deci, Că nu la le-am mine asta e, scris, nu le dau listă de suplimente. da, la mine asta e tot așa, mai ales care nu au chef să stea atâta, să-și facă atâtea, le mai dau o masă cu proteină sau, nu știu, le spun și eu de o creatină, un omega, ceva magneziu, mă rog. Și până nu le Bine, ajung, magneziu și ăsta, uite, ăsta e iarăși un supliment pe care recomand într-adevăr, dar de obicei, după ceva timp, dacă văd da. că le cam trebuie, cam au nevoie. Mhm. No. Și sunt multe persoane care no, nu se apucă. Aici mă uimesc, aici e amuzant din punctul meu de vedere. Și ce am mai vrut să zic, nu știu tu dacă ai observat, dar eu am văzut chestia asta. Sunt foarte multe femei care mă întreabă de creatină. Retenția de apă, Nu, chelesc, ce nu, nu, mai nu, e? nu, nu. Mă întreabă și vor să ia creatină, ceea ce e foarte bine, și sunt foarte mulți bărbați care mă întreabă mai mult despre ceaiuri de slăbit. S-a schimbat un pic în român. Eu zic ce pățesc. Shocking, Ceva s-a schimbat shocking, oh my God. în, în fiziologia asta, nu știu. Ceva s-a schimbat. Adică vorbesc Wow. foarte serios. Cred că în fiecare săptămână am 2, 3 femei care mă întreabă, sau cliente sau din online care mă întreabă, pot să iau creatină și dacă da, cât? Și Super, bărbați top. care nu se focusează neapărat pe antrenament, eu vreau doar să dau burtica jos. Și rămân așa, nu știu, s-a schimbat ceva în... Pe de-o parte e bine și asta cu bărbații să dea dar burtica jos. Aia zic, că nu știu, ceva s-a schimbat și de-aia încerc să, băi, Și hai, după aceea tot ăștia să ia care zic despre femei care arată ca bărbații, nu? musculoase, da, fetele de bikini sunt prea musculoase, mamă, deci, da, acolo e Și mie, distractivă dragele, treaba. mișcă acum a ieșit din lagăr. Da, așa e distractivă Nu treaba. poate. Bun, Da. Păi fii Mia, tu cam... bărbat destul, ca să nu te... Să fii tu bărbat destul, să nu te... Sincer, Uh, am avut mult mai multă energie decât mă așteptam să am, ceea ce e super, e bine, mai ales acum, că în restul zilei e destul de low, așa. E bine, asta e un lucru bun.
Hai, și nu o să dau vina pe cafea. E bine, a fost o discuție foarte Și productivă să și zicem la 2 pastile de cafeină înainte, dacă am vorbit prea mult, să știți de ce e, dau e vina pe perfect. cafeină. Cu siguranță au prins bine și cele sau cei sau și care ne-au ascultat până în acest punct au mult de câștigat și din ce au ascultat din expertiza ta și da, sper să lase un comentariu aici productiv, să dea un share, un like, să-ți Like, dea... share, Apropo, subscribe. să le spui cum te găsesc pe asta, pe Instagram, pe Facebook, să știe să te... Cu Nu siguranță folosesc Facebook. pe Instagram. Cu siguranță o știu marea majoritate, dar cei care, nu știu, urmăresc episodul și poate încă nu știu cum să te găsească, să le spui contul, cum... Mia Sava. Mia super, simplu Sava. și la subiect. Am zis că Da, să zic și uite, tu că fără. așa e mai bun. Și dacă vor să participe la următoarele retreat-uri pe care o să le organizezi în Bali, poate, de mindset Poate și organizăm împreună, că uite, tu ai comunitate mai mare acolo. Poate nu facem se știe. împreună. E o idee foarte bună. Vedem, e o idee foarte bună. Se poate promova o chestie de genul. Vedem în România, în Bali, vedem. Să termin tu pregătirea, să-ți revii un pic și Da, discutăm. facem să fie bine. E o chestie foarte interesantă și eu m-am gândit să fac, dar cu siguranță nu acum în pregătire, după când altfel vorbesc mâncat. O planific. Nu, Eu planific să ăsta e merg în adevărul, că România în mâncat... primăvară. Cum? Planific să merg în România în primăvară, probabil după 2 ani jumate. 3 ani vor fi în A, primăvară de deci când vezi, am uite, ți-ai fost în făcut ceva țară. planuri, deci nu Mă din nou. gândesc, mă gândesc așa, orientativ, că nu știu unde A, ok, voi fi. Dar am în înțeles. principiu mi-aș dori că 3 ani de când am fost în Da, țară. N-am plecat de aici de 3 ani. Și super, atunci, super. Păi nu, înseamnă că e bine în Bali. Deci, da. fetelor, urmăriți acest podcast, mai luați-l odată de la început ca să vedeți cam ce ar trebui să faceți, la ce ar trebui să fiți atente, prin ce proces ar trebui să treceți ca să puteți să ajungeți la viața aia interesantă pe care o are Mia acum. Deci, Mai zic așa, am vise mari, ambiție mare și muncă, silent work, cum să zici, multă muncă de care sunt mai mare, adică muncă da. pe, cum se zice silence work, băi? Nu știu, dar cu siguranță Așa, o înțeles. work in silence. Super, deci astea sunt foarte, foarte bune. O să le iau și eu și pentru mine. Bun, Tu deja. întotdeauna îi de luat mai mult, întotdeauna îi de... Eu de asta, uite, de exemplu, de asta fac episoade, și de asta, adică nu numai de asta, și de asta fac episoadele de genul ăsta, se numește modelare. Modelez prin întrebări, nicio întrebare, chiar dacă eu zic, da, mi-am notat câteva întrebări, dar nicio întrebare nu e întâmplătoare, modelez oarecum mindset-ul ca să mă ajute și pe mine, deci oarecum sunt un pic egoist, știi? Deci ia un pic din mindset, Foarte să zicem așa. open-minded ca să faci asta. Știi? Exact ce ziceam, să ai tot timpul ochii și urechile deschise, să înveți tot ce poți. Totdeauna mai ai de învățat. Și ai Da. de învățat și de la oameni la care, nu știu, poate înveți cum să nu faci ceva. Exact. Da, Deci așa despre e. asta e. Na, cam Da. așa încerc să abordez și așa încerc să transmit mai departe cât pot, știu și cum Da, știu. ți-am spus că ești unul dintre cei maxim 5 oameni Apreciez, îți coach din mulțumesc. România pe care îi urmăresc în mod activ, nu doar că i-am la follow, ci... Apreciez și îți mulțumesc. Și eu te urmăresc și abia aștept să văd următoarea mutare din octombrie. Da, o să fie interesant. Ok, eu te Bun, urmăresc să văd cum îți merge la concursuri, sper să-ți meargă fix cum ți-ai planificat, cum îți dorești. mersi Mult frumos. succes, spor! Mulțumesc din suflet pentru invitație, chiar dacă la Și eu îți început am mulțumesc dat că ai venit alături de mine la acest episod și sper adică nu sper, sunt sigur că cei care ne urmăresc au avut de câștigat maxim din acest episod și Sper să fie așa. ne fie la toți de bine. Exact. Îți Mult mulțumesc cu succes mare plăcere. și mie. Zi faină și O spor. zi bună și ție. Pa, Mulțumesc. pa, Pa, pa. pa!